now, with all the changes that have come through, they have been left with figuring out what the hell they want to go towards. And it has been Dust 2. The win percentage hasn't been the greatest for them, but I think that they still really want to have James on a comfort pick like that. And so they're going to go towards it. OG goes towards Ancient, and I think this is where they have looked the best as a unit. Comfort for them, no question. And then we have Anubis to decide, which, look, man, I really don't know what kind of VP I'm going to get on this map, because I've seen some really good VP Anubis where, you know, you've got really active CT sides. Their late round T-sided rounds are smart, and unfortunately right now, I don't know which one I'm going to get. And so we'll see what we get from them if we get there. But I think even with all these question marks for VP, you still have to favor VP, right? Yeah, I 100% favor them. I think, as you highlighted here, this is also a team that's really difficult. I feel like, you know, if you beat James once, you've got to work 10 times harder to beat him twice. I think as much as like I keep that as a principle in general, I think when you look at certain leaders, it becomes all the more difficult to do it. And James is certainly one of those leaders here where he's really difficult to beat multiple times in a row. Just because of how much he is going to be looking back here and how much focus he's going to be setting up on these matchups. On top of that, I think this is something that VP would really lean in on towards in terms of the focus. I mean, obviously they want to jucat Simple Bonono. Ți-am zis și live-ul trecut. Show what la they're final. capable of, and I feel like that's going to lead James into even more intensity in this matchup. So it would be an excellent test if Prism was able to show some decent results here in back-to-back best of. But it's certainly going to be a challenge. Let's throw up the head-to-head graphic as well. I've picked the IGLs in this situation, James and Crizzen, and honestly, I was so excited about James when A pierdut Simple, he had somehow found a way to make his style of opping work so effectively. But as of recent, you know, with the system being as tough as it is, you could very clearly tell that he's having to split his attention way more to the IGLing department rather than the opping. Da, să-și cădă hartele Simple. But that being the case, if James does show up, and when he does show up, it looks insane. Like, they look fantastic. Bă, vedeți că James chiar e playing IGL. Same for OG. 1.13 rating. Modo is very up and down. You can get some great maps. Majorul după 30 începe Mariuțe, dar din păcate nu o să mă uit, că nu o să mă trezesc. That's where I look towards maybe the captain to output a little bit more in the fragging department. And maybe that's enough to get both these teams over the line. Yeah, I mean, fortunately we have the op paradise of Dust 2 coming around the corner. So Merci Fabrizio de Trandafir. And that's going to be really exciting. Well, we're going to go jumping into game very, very shortly. Can the kind of overdogs of VP here find a way to win? Because right now, it doesn't matter how they do it. They've just got to find a way to get it over the line. And for them, just to make it to Berlin in that and of itself will be a success, especially considering the group situation that they were in. Suntem live, boys. Suntem live. Yeah, absolutely. I believe we do have our lovely casters waiting on standby here. We're ready to hop on into the action, so we should be getting into the server soon. We got Trav and Hayes right around the corner. Thank you very much, friends. And, you know, honestly, Matt, if OG are able to do the double over VP of all teams, a roster that was kind of known for a good period of time as, you know, not getting upset by massive underdogs and always finding a way to grind out these matches, then I think that would be truly unbelievable. Yeah, it would be magnificent. You know, Exner hit the nail on the head saying, if you've beaten them the first time, you're going to have to work doubly as hard to beat them a second time round because you know they've gone, they've studied the game, and they're coming back with vengeance as well. It's not like they're just expecting to win the series like they did on the previous occasion, and there's a lot more on the line here as well. Right now it's a spot in the quarterfinals, and if you lose the series, you're out of contention for that spot at Berlin, and you've been eliminated by OG, beating you both times, right? So the team who's just been added to the competition as a late replacement, obviously, and they're the lowest ranked team coming into the competition as well with a new player, Trav. So that would be a disaster for VP. I know, right? I mean, if with all those sort of reasons, Gata, băi, hai să vedem ce se întâmplă aici. Very real in that first matchup. Surely OG can't find a way to do it again. We shall see. They grew into the series very well. Did OG? They caused VP many problems, mostly off the back of Crizzen and Buzz and Mikey. I think that's Bravo! And Fiku
excellent in pistol rounds. Am că-i bate Modo pe ăștia, ce ziceți? Brilliant shot there to take down Jane. Flip will be able Bun. to at least get in on the act. He catches Fiku there in 3v3, dar i-au prins în donut, bă. Bă, ce nasol i-a prins. Bravo, Modo. Split's incredibly low, so he's just going to backtrack all the way into the A bomb site. This is winnable for Modo, but it's VP who've got the advantage. Modo's missed the bomb, by the way. N-are bomba, bă, n-are bomba, e problema. Dă ăștia nu știu că n-are bomba. Sure, he's got a minute, but he's got to win both these two fights. Norbert might go over peaking for this one, but now he realizes, and maybe he has some time to play a better angle. He's playing Ring Around the Rosie right now. Norbert actually doing pretty well here, but Modo still finds a way. 48 de secunde, ăștia nu știu că... Da, mă rog, acum ar trebui să-și dea seama că n-are bomba. A pierdut Falcon. Hai, bă, trebuie să-l mai bată pe Fit. Is Split timing out? Oh, no. HP. He's got a kit and a smoke, but playing long game in that sort of scenario, when you're that low, is probably not what he wants to do. And Modo needs one bullet anywhere. Let's just hoping and praying Modo picks up the bomb and tries to come back into the B bomb site. That is exactly what Flit's relying on right now, and unfortunately that's not going to be the eventuality, and he's heard the footsteps as well, I think, so he's kind of realized what's going on here. He's trying to get ahead of the game here with the retake as well. Could be a lot further forward than what Modo anticipates, and a fake plancher from Modo initially means that forward. Nice try. Bă, ce aproape a fost runda asta, bă. A dat Ridu greșit, l-a auzit pe ăsta, nu se aștepta să vină din donut. Nice try, rege, nice try. Bă, ce frumos îi bătuse pe ăștia. Hai că a început ok, având în vedere că s-a ținut donatul ăsta incredibil de bine. A început ok rândul. Nice try. Gets it sorted. Obviously had a 100 armor still intact as he only got headshot in that round, so can buy out the M4A4 with decent util and the following as well. Băi, hai să facem și noi măcar 500 de tapuri. Avem 80 de tapuri în momentul ăsta. Să mai facem și noi 500. As this is an eco match, I just want to talk a little bit about OG's individuals, because dacă dă toată lumea câte 10 tapuri, facem 500. And I think Mikey has been obviously the most interesting one. There's a lot of conversation about his addition to the team. We don't know whether it's going to be permanent yet. I think the idea in my mind, the idea in my mind is that he's going to still play the RMR with Unity after putting in fantastic performances to get them there as one of the biggest underdog teams in the entire closed qualifier. But then, I think after that, we'll confirm his role on OG. I think sort of the best of both worlds scenario. Yeah. I don't know whether that's a fact or not, I'm just guessing, but I think that would be cool. I mean, he gets to have his cake and eat it then, right? Și voi, să și noi cu like-ul pe YouTube, că suntem 7 oameni pe YouTube, suntem 7 oameni pe YouTube. Avem un like pe YouTube, suntem 7 oameni. Hai să facem 7, dacă suntem 7. N-ar fi rău. Probably fair enough to say the tier 4 space. I mean, I know he's not at that level, but Unity have been kind of plying their trade at that level for a while, but Mikey is absolutely one of those diamonds in the rough. So good at taking space, forcing entries. He's a guy who's very happy to be on the front lines as well. So he's an invaluable piece to have in the puzzle. Spot on, yeah. I think I have been a big enjoyer of his. He was one of my ones to watch in the RMR close qualifier, and one of the predictions I actually managed to get right. So I was pretty happy with that. He was lights out. It's some harder teams, definitely. I think they beat the old version events. I'm pretty sure. Koi, I think, really showed what they're made of as a group. I think, as you say, obviously not enough, maybe as much time to practice with Unity, but at the same time, while that absolutely will hurt them, he'll probably just fit back in the team like a glove after so long, I feel like. Oh, check it this no. Ia uite pe ăștia cât dări le-au luat banana, bă. Ce bine au jucat-o Virtus Pro. 1,2 ca astăzi. Ce bine au jucat-o Virtus Pro. Yikes. Salut, Andrei, salut. Ce bine au început Virtus Pro. Au păcălit și runda asta. Au luat banana early, mă, au luat banana instant. OG came out on top. Then we got Bestia versus M80 coming up later, where Bestia completely destroyed M80 yesterday. And then we got NI as well. So 3 rematches of today. Yeah, good point. And
VP Nu will be joacă de delighted pe with this 30. start. It was they had a great start in the first edition against OG, but then obviously fell away a little bit when it came to their form, and even getting over the line in map 1 was a struggle for them. It was quite a close game in the end, but that was a good setup in toward the B lane position there, especially on a bonus buy as such with the Norbert MC9. He does amazing work once again. Love a bit of Norby action. Of course, been complaining about the game quite a lot lately. Yeah. No. It will help out too. Thankfully, some of those bugs that I did bring up a couple of times in the broadcast yesterday, including the dink sound when someone gets naded with a helmet, did get patched. Nice, hai măcar plantul ăsta. Thankfully, clearly Gaben was watching our cast yesterday, Trav. He heard what we had to say and got the devs on the case. Modo's Mikey's left the bomb behind, and that's bomba aia. He goes back to join up with his teammate to clear out Donut, but that means he gives up space on the A bomb site. Fame assumes it. Bravo. Prison. If they've been paying attention to the kill feed, they should realize that Fame is still here as well. They know for a fact how is this round. Știți că e pe acolo? 40 de secunde aveți. Okay. That completely. Voi și halful ăsta? Prison is been pretty well known for his pretty decent frag work as the leader of NZXT and now OG. Definitely one for the future, and OG have picked up a bit of a star here. But Fame, can he stop that star from making even more impact happen here? 16 seconds to pick up this bomb and get it planted. Chrism will try to get down the corner of the site, but Fiku going the Bravo, mă! Swing, but Fiku hits the all-important headshot. Frumos rândă. If Fame had got that kill, he would have just transferred straight onto Chrism. That was all Habar n-am, Andrei. Eu am 2 și sunt foarte mulțumit de ele. Mostly Chrism. Oh my goodness, yeah, Chrism with that double kill on the line is just ridiculous. Fame is the first one to enter the angle. It's the two teammates in tow. Bă, ce rundă. Și voi pe Eco Virtus Pro? That spray down is a thing of beauty, and they never expect Viku in the backlines either, who polishes off the round. That's an eco round 1 for OG. And remember, Trav, the last time these two teams played against each other on Ancient, VP went up 9-3. Lasă-mă, nu vezi că OG joacă, uite-l pe Mike ăsta, zici că e Sandu Ciorbă. În poza de pe hâlătă, vă zici că e Sandu Ciorbă, direct. Mickey ăsta. So we're looking at OG here for an improved performance on their T side, and the same can be said for VP. Mersi Finu, mersi simbol de inimile de membru, vă pup, boys. OG will love the fact that that's the first round they get on the board. That fashion, and a great Bravo, mă, ficule. They could not be blinder. Brilliant work from Chrism to set up VQ for 2 entries. Deci pe Sandu ce le face? Destroys electronic. Already, OG feel like they're in the game. Yikes. Yeah, this round is completely over. Consolation kill comes through, sure, but 4 versus 2. I don't even know if VP have any interest in contesting this round. I don't think so, based on James' position. Fame will upgrade and then head for the hills. Dacă are mai puțin decât mine și are barba așa nebunesc. Are barba mișto. Are 21, mă. Are 21 modul și uite barbă ce are. Ori nu e mare, dar se vede bine. Ia uite-l pe ficul ăsta ce bine se vede și el pe cameră. Mersi Vicențiu de follow. Suddenly, VP's full buy. Mi-am dat seama, Victor, mi-am dat seama. And they can only save the AWP and the M4. Obvious, or least obvious, game time, maybe you could say. Yeah. This is a pretty normal eco, not much game time save rather. Not much game time about this one. Yeah. Fico are frunte cam. I think one thing that's going to be critical for OG in this series, as we kind of saw it when they started to build it back up into their first attempt against VP, which turned out successful. Probably Chrism's best result of his career, without a doubt, as a young in-game leader. Is Modo performing well? And, you know, Modo's a player which I actually kind of like, even though he's not necessarily a name that people will think of or go to. There's a bit of knife damage there in spawning that beating that round 2, which didn't help, as you see on the replay there. But yeah, I think on TSM I really don't think he was that terrible, considering how much. Bă, Virtus Pro sunt toți major winneri, au o perioadă foarte proastă Virtus Pro. Au o perioadă incredibil de proastă Virtus Pro. That level and his level of opposition. We need to see him step up numbers wise against a top tier offer and top tier team like VP and James. Fame, that's brilliant to get to. Hai mă, Baz, bravo. More damage on the third. You know what? That is a great hold from Big Box on A. Yeah, fantastic return. This is the eco right now for Virtus Pro, looking to win one back of their own, and
Nu, mă, uite pe electronic unde e băgat. Mai are bază asta 1 s-a dus. A, asta OG, e tier 500, ești nebun, vezi că i-au spart pe ăștia, mă. That is true. It doesn't even feel like OG e locul 51 în lume. be that disappointed in that round. I think the only thing I can really criticize them for is running through a smoke on those timings. Yes, exactly. Like that is obviously the thing that loses those 2 kills to OG Fade. era echipă bună în trecut, dar adică era echipă decentă, mă, OG, chiar era echipă waiting for that decentă. smoke to fade, knowing that VP would be on relatively low economy with 2 guns saved, and then they could have decided to push as a group when their utility had expired, and they didn't, so they'll get punished. Big gunfight, one up by Electronic, but he gets traded out immediately afterwards. Fame wants to try and filter into position, but suffers the same fate. Mikey looking like a live wire in middle at the moment. He's found some really important kills in that part of the map, and the timing is going to be so good. Mâine la 1 ne uităm la Simple, mâine joacă Simple. Oh, the footsteps, were they completely necessary? I'm not entirely sure. Yeah, it's those small micro errors that can cost you against the top 10 team. Fortunately, that's a couple of very obvious ones there. The previous round, but that little moment could turn it back in VP's Da, mă, favor. simple. Prison giving up his A pierdut position, giving Falcons. up his information. A pierdut Falcons mâine la 1, e best of 3. OG will decide to go straight back toward B off the back of Da that. That curiozitate, smoke hasn't da, gone dai exactly seama. as necessary, or as Da intended. curiozitate să It uite, doesn't știi. necessarily give Norbert anything to work with, because they can just walk past it. His own smoke Bravo, has ficule. given Fiku a chance Bravo, to băi, walk up to frunte. the side. Bravo, And mă! it's very awkward from Norbert. He'll be so upset about that, because it's not Asta only zic, mă, in his game mind, time. it's cost VP Nu e the român, round dar e as a simplu. whole. Oh man, A pierdut cu sau, a coming pierdut cu through sau. from OG after losing to the full eco in the previous game. Has to stay alive here so he can drop a gun in the next round, and this T side's looking very good from OG as they draw within 1. And a good recovery after how Prison goes down over towards the A bomb site. Contra Eternal Fire. Yeah, you have to say Joacă what would have cu changed though turcii. if Norbert had hit that smoke correctly. It would have been deeper, maybe they would have been a bit hesitant to walk through it, especially after what went down literally the round before when they walked through a smoke. So, yeah, it just gives BQ space. He doesn't just take Norbert with that space, he swings in toward Cave and takes the second as well. Yeah, certainly didn't go according to plan there, unfortunately. Îi sparge, mă, Eternal Fire. Dar ne uităm că mă Like, de he's la so 1. calm though in those duels, isn't he? I know, he just looks so composed. He never really looks rattled or shaken, even when there's a lot going on. Corsair looks very stable. But yeah, talking about Modo, there's a huge amount of potential seen in this player, right? And that's exactly Era why they accentare added era him to accentare OG să-i with bat this pe aia de la rebuild Navi squad, singur. picking up a lot of up-and-coming individuals. And they have stuck with him, they're persistent with Modo, which I do appreciate, because you certainly can see the potential there in him. Alright, James in position. This is a committed position as well, Trav. He's Bravo, not mă, able hai to că măcar fall să back. apure He fragul. beat by 2, finds 1. And that'll be enough for OG to get full control of middle. I feel like in other situations, Electronic might have gone a little bit deeper there and tried to trade Jame, because obviously he's known for playing mid on Ancient and is very good at it. But after he's been kind of owned the last couple of rounds, I'm a little bit hesitant this time around. Bă, toată lumea în meciul ăsta, în afară de Modo, uite, Modo are Logitech-urile, dar în rest au Hyperx toți. Interesant. How do they set themselves up here? Chiar What's the plan interesant. going to be for OG as we breach that minute mark? You've Toți au got Mikey Hyperx. who's in towards A main right now, and the rest of the team with the bomb outside of B. So, does Mikey try and sell a bit of misdirection here? Oh my goodness, Modo. He's actually tagged up Norbert, narrowly missed out on the shot on flip there. If he had connected on either one of those and managed to get a kill, then that would have been the way into the round here for OG. So there's been a couple opportunities that have gone awry. That right there, though, is a huge frag on Fame. Does that pull the team back in towards A? It looks like it might. And maybe not anymore. Bouncing back and forth between these bomb sites right now. They will eventually commit in towards B. That is here with Norbert in a more advanced position this time. Vicky was kind of on a rotation last time. Okay. Modo, how's he hit that shot on Norbert? That was fast and through the 1v1 cu Electronic. So he gets a 1 versus 1 Hai bă, versus Modo, bate și Electronic. cu He's got one Electronic. flash to maybe change up his angle. He's obviously not fully aware if Electronic is already here. And Bate across și tu toward cu that Electronic left-hand ăsta. side, or right-hand side, I L-a should văzut, say. ok.
And Electronic now will be spotted out. It's now so hard for Electronic to fake out. Bravo, mă! Bravo, mă, rege! Likely to come through, and Modo hits Bună two rundă, bă, nice bună shots rundă. to get OG an all-important round. Yeah, that's actually the first round that really ramps the pressure up here on Virtus Pro. Ia uitați-mă pe sanduciuri, bă. And now there's a chance for OG to get the lead. Mikey finding Hai, mă, că seamănă. right now on the C side as well. And Bravo, mă, just a good Modo, decision frumos making rundă. across the board here from OG in terms of how they go into the round. It didn't feel like they were ever without a plan. Always just responding and reacting appropriately to everything that plays out in the round. Yeah, and VP down to an eco off the back of that. They have some control of the game now, OG, in terms of the economy, not just the scoreline. Hai, mă, că seamănă, mă, cu sandwich, nebun, cu sandwich-uri, A bă. lot of people have Seamănă kind of puțin. just considered FICU as, Bravo, mă, Modo. in general, not a very good player. Runda asta e bună să o ia, că gen, nu știu. Bă, orice rundă e bună versus ăștia, să nu-i genul ăla de meci, că ăștia sunt foarte underdog. OG. OG sunt pe locul 51, Virtus Pro sunt pe locul 10. Sunt top 10 Virtus Pro. I mean, orice rundă e foarte importantă și așa de eco, să nu pierdă mult, să nu moară mulți oameni, gen, sunt foarte importante. Toate rundele astea sunt importante. He's been taking point, he's been entrying, he's been putting up really good numbers. I think every single game I've seen of his, honestly. Foarte clean runda asta. Dacă îl bagi pe Jim fără să moară, e excepțional. E clean runda asta, oricum, foarte clean. Ce face, mă, Mikey? Îi dă la mă? Îi dă la mă lui Jim? Wants the knife, he could get to 600, but he wants 1500, and eventually, because James gonna walk into his teammates Crosshair, he's like, yeah, okay, I best I gotta just secure the kill. But like I was saying, I was one of the people who was quite surprised that they decided to actually hold on to VRam when they decided to overhaul the roster. Dacă avea puțină soartă, the sole player that they kept, right? He's been on OG's books for nearly 2.5 years now, and well, as you say, recently it's actually been proving to be a pretty good decision because his performances have looked very good. Perhaps the best since we've seen him in an OG. Da, OG român, da. Without a doubt, because if you just take a glance at his rating and see it's 1.01, they've lost the teams you would think a team of. Aveți în titlu și pe ecran, cred că toate informațiile. Hang on, Electronic getting caught in mid here. Fame is trying to help out. Bravo. Get this kill and will. That is the mid Yikes. over, but not the B. Dă-i așa, Jim. Tries to creep up and James is too ready for that. Mamă, uite și pe Norbert ăsta ce face. They didn't see him. L-auzi și pe Modo. I don't think you only have a Desert Eagle there. Bravo, Modo! I'm not entirely sure about that, and Split forcing the fight unnecessarily gives up his life, and Modo knows that Norbert's in the cubby as well. Nice, for the bun. timing shot, but Bun. is able to get out with his life intact. Or Virtus Pro dancing with death right now. They have to be careful. Bate Moldo. Bate Virtus. Mulțumim, Adrian. Mulțumim de input. It's been raining lately in a good way. Bă, dar Jay ăsta se poziționează bine rău de tot. 1.30 la pariuri, n-are nicio treabă. N-are nicio treabă. Virtus Pro have leveled up the scoreline here once again. Mamă, uite, pot să stau, mănâncă, ce dracu faci? Good contest in towards middle. At least Virtus Pro haven't been beaten down in a way that they don't have the confidence to go for these mid contests anymore. Yeah, I agree. Like, I mean, PQ having only the deagle, not entirely sure, but I think if we decide to walk up with an AK, mamă, dar ce picuri, mă, ce picuri. Salut, eu însă. Ne uităm și la meci. I know, agreed. Good battle from VP there, very quickly getting back into this. 5 rounds now. And again, OG are trying to keep the pace high. And look at this, you can see they're putting a lot of pressure on Electronic e la Cloud9. right now. While Electronic is fighting bă, nu prea. Se joacă două dintre ei. Păi da, mă, să aibă de asta, nu înseamnă că bate Virtus Pro sau bate OG. Nu înseamnă asta. Vedem ce se întâmplă. Bă, favoriții sunt Virtus Pro, ăsta e adevărul. Da, nu știu. Electronic nu prea e la Cloud9 Beast. Nu prea mai e de câteva minute. Plenty time here for Crimson to cook this round as well. Oricum Virtus Pro sunt favoriți. It'll be very difficult to get back into it though with the positions that they have at their disposal. Time not the problem. Da, mă, runda asta, n-au cum să mai găsesc pe ăștia. Bă, uite-te la mouse Cloud9. Bă, Bis, fii atent. Punem acum pariu. Pun pariu cu tine pe 1000 de euro. Waiting.
Că e electronic. Joacă la... joacă la Virtus Pro? Păi de ce nu pui pariu dacă zici că joacă? Că e, pun pariu pe 10.000 de euro, pun pariu pe 100.000 de euro. Nu, Bis, stai să punem pariu. Hai, zi ce pariu punem. Zi, Bis, ce pariu punem. O pun pe mama la pariu. Pe nimic? Păi nu, eu nu fac pe nimic, bro, atunci nu mă uit. Atunci nu mă uit, cum să mă uit, mă uit fără pariu. Pariu pe 100.000 de euro. Că electronic joacă la Virtus Pro. Mamă, dacă prindea aici plante era bine. Mamă, n-am mai avea nici glanțe. Uite mă, Beast. Ce caută aici electronic atunci? Ce caută mă aici electronic? Perfecto. Bă, nu să mă înțeleg niciodată, mă. Bă, dacă zici ceva, pune-mă pariu, dacă e sigur. Mamă, uite pe electronic, face ca beat-ul, uite unde s-a băgat. Uite-l pe electronic. Era electronic pe ecran. Băieți, hai să facem și 5.000 de tapuri, avem 1.500 de tapuri. Hai să facem și noi acolo la tapurile alea. Mamă, l-a auzit electronic pe ăsta. Dacă îl prindea puțin prin surprindere, nu știa chiar atât de sigur. E editat. Uite-l mă, uitați-mă pe electronic și acolo la Virtus Pro. Yeah, they really do want Modo to try and find a way to get into the round here for OG. Obviously, he's got the orb. They kind of try to give him some support in Donut, but there's nothing on offer. So he just keeps posting up on these angles, trying to find an opening in the round, but nothing on offer from VP, and it means that OG are going to have to start to make a move here. Just pressuring Donut, but that's not going to be the final call here. They're going to try and go back in towards Jaguar or Electronics. Bravo, Fico. Modo and Fico on the opposite side. Hai, mă. Bravo, Modo. And at least he finds a multi to keep the numbers level. Ce-l ține Modo și pe ăsta are... Mă rog, e pic de stânga, pe pic de stânga, n-are nimeni avantaj aici, da. Baza... Bravo, Mikey, de unde a apărut? A apărut din pământ, Mikey! Runda asta a fost half-buy. Bă, nu, a fost forță runda asta. Mă bate Modo și pe ăsta. Bravo, mă! Bun, mă, bun, bravo! That is a great recovery from OG on the half once again. I think Bravo, Artisan looks very content with 6. Unde a apărut, mă, Mikey ăsta? Bravo, Sandul, e rupt în două. Modo a plecat de la calculator. Șase, mă, șase. E bine, mă, e bine, a început bine, actually waited yet to enable Mikey. There was even a little bit of a bait and switch there. You know, with the way that they try and keep Flit's attention, the player coming up ramp, able to just keep Flit's focus away from the flank. They buy as much time as possible for Mikey, who's eventually able to get in on the act, and result 6-all here coming into the second half. Au anticit, mă, Gabriela, ăștia un alt anticit, mă, au un alt anticit. Chance to breathe for all of us. Yeah, necessary. At one point in the early bit of the game, some of the VP cameras were there were some OG players infiltrating. There was imposters among us, quite literally. But we figured that out now for you guys, of course. Now, second half underway. Utility for VP is Ai, clar, îți dai seama că se pot face, mă, Gabriel. Dar oriunde se pot face, bă, nu mai luați așa, că nu e și jocul ăsta, că nu sunt și jocurile astea pe calculator așa de bine făcute. Se joacă, se duc băieții la Olimpiadă, se dopează, ești nebun. Crezi că ăștia nu pot să-și bage vreunul un cod pe aici? Ce ai, mă, eu? Dorm.
Sunt trează 2 ore jumate, bro. OG have only that flash on Mikey. So, with VP getting set up toward the outskirts of A with the bomb. Poți să-și bage, mă, să-și bage, bagă de-alea în mouse, să-și... Stai liniștit că se poate citui și la Pro Play, și pe Facebook poți să cituiești. N-are nicio treabă, da. Dar marea majoritate băieții sunt cu contracte, cu astea, cu salarii pe lună. Nu prea, e riscul prea mare. E riscul mare. Că ăștia sunt jucători vechi, gen ăștia de la Virtus Pro, ăștia de la OG. Doar nu stâmpiți cu cap. Dacă e vreun newcomer de ăsta are 10 Hz pe HLTV și pică versus Virtus Pro la un qualifier și vrea să-i bată să facă 40 de fraguri pe ei să-și bage cod, da, ești. A jucat, joacă mâine la ora 1. Dar sunt și chimicale neuroconductoare care le pot ridica nivelul de focus. Știm noi de care chimicalele alea. Aoleu, ce curge în nas. Niște chimicale Damian tocmai a complicat ciocaina. De unde bani? E, traci, de unde au bani OG care sunt care organizația câștigătoare la TI? Care au câștigat TI-ul la Dota? E, aia doarme, mă, ce? Are un cop, Modo, joacă decent. E binișor, nu-i rău. I know, I mean, VP are an opponent which you would think would, I guess, negate a lot of the expertise of maybe a young player trying to make their way through in an important tournament, an important decider match, but I think Mikey is a real deal international team player. Yeah. To see him step out and just take fights with a player like Electronic in middle and just beat Bravo, Buzz. not is a very impressive showing from him. My goodness, that was not the cleanest exchange between vai, și se bagă ăștia aici. Nu e bine. Bravo! Mamă, dacă îl păcălea și pe ăsta cumva. Bravo, Mikey! At range with the MP9 takes a lot of damage in that fight with Fame, but he comes out on top of it. Now James has a decision to make. Does he go and prioritize picking up the bomb, or does he go for the hunt on the kill? Yeah, preferring the kill is James. No, nice try, man. Nice one bullet, and he'll hit the headshot anyway. It didn't matter either way. Good play from James there to figure that one out. That was definitely a bit spooky. OG don't do too badly in that one at all. They fought for it well. They put the right players in the right positions to try and help with it. Buzz didn't even necessarily peek at such a terrible timing either to help out Prison. And that one went really well too. Good damage done. Those masses did do good damage, but yeah, it's just a little bit too much for Mikey to deal with James hunting him down. And look at this, actually, Matt. This is a rare one. They know James was the only player to survive in that previous round. Usually teams just give up the ghost anyway and save, even though they know that. OG, they're not. They iar au închis ăștia camerele direct. It's a really big roll of the dice, though, because we saw how good they looked on their CT side against Virtus Pro a couple days ago. And that's when they had all the weapons, when Modo had his orb. If you can't win this force by 9-6 becomes 10-6 before you get that all-important buy. This is a huge roll of the dice coming through from OG right now. Mamă, îl găsește flic pe ăsta. I mean, they know how close they got with the MP9s in the previous. I guess they're thinking, you know what, let's try and do it again. And stay aggressive, stay in their face. Bă, nu știe pe ăsta Cave. Mamă, cum a trecut, e ca și morficul. Da, m-a prins ăsta, prins fleet timing. Uite-te, bă, puțin. Nu mai e harta. Like he can't find an upgrade for now, so I think he's going to stick with the MP9. There we go. So recovery kill from Flit gets BP. Cel mai bun jucător de CS:GO în momentul actual ar trebui să fie Zowie. Catch someone on the rotation across to the site itself. Problem is MP9 just to try and jiggle burst these angles, and VP realize how he's playing it. They scarper past the sight line through lane, and we'll get the bomb planted. Okay, well, now OG have a decision to make. Are they going to attempt this retake? Bravo. Fame is the one
tasked with locking down the backline is not going to work out for him. Norbert decides against fighting for that control. Instead, he'll try and get onto the bomb site with his teammates. And now it's looking pretty ugly for Virtus Pro here in this post bomb. They don't have any decent post bombs. No, bravo. They have to fight their way through this one. They'll continue to come through here for the CT side. Jane, can he be the difference maker? Evidently. Încă un 1v1 în Modo. Bravo, mă! But Modo is No, n-are no, kill. unfortunately not. His teammate died to the molly there, Trav. I didn't even pick that up in the moment. Yeah, he did. And that, N-a găsit. A murit ăsta cu kitul prea departe, bă. But that makes a difference. Nice try. Drop CT, as you can see. Try. Modo does pick it up, but realizes there's no time to get back to the bomb and defuse Nice it. try, That nice is a try, painful one for OG. They did the hard work. They put in the hard graft. Get the round in their favor, recover it. And that's well against the afterplant for VP. It looked very it's a struggle when Flit was stuck with the UMP especially. How does Buzz die? Oh, he backs into it a tiny bit. Who knows? Maybe that was the difference. Maybe Buzz could have tried to stick it while Modo was fighting. Who knows? And they've emptied their pockets again, Trav. They're going to persist with these 4 spies. They're putting all the stock on these 4 spies right now. They're hoping that eventually they can break VP. You know, like, again, it's a questionable decision, but it's like, it's these sort of situations where you just can't blame them at all. Last 2 rounds, VP, 1 alive and 0 alive. Yeah, exactly. So you can understand why they're going for it, but persisting with these 4 spies round in and round out also does mean that they could just lose. Bă, ce ghinion au avut, mă, runda trecută. Da, OG că se ține bine, mă, dar se duc rundele astea, mă. Nu știu, mă, dacă e pe o rundă 50-50, e coin flip, se duce la Virtus Pro, nu știu, e... Sunt unlucky rău de tot. Sunt unlucky rău de tot. Mamă, ce info bun s-a dat aici. Mă rog, s-a dat 3 info, dar... The B site itself necessarily for too long. Gets a kill on FQ, gets the trade, and then checks the site to see if there's anyone there. Gets a bit of info, and will fall away. Flit low already. An upgrade to that Galil from the UMP. BP, of course, limited utility. They have enough. They've got flashes of smoke and a molly. That is enough. It will make noise dropping off that boost. I'm not sure that will be heard by Mikey. Bă, Adrian, nu e neapărat cea mai grea chestie de ghicit. I mean, sunt underdogs, OG, bă. Virtus Pro e o echipă foarte bună. Ăștia sunt locul 53, numai Virtus Pro sunt top 10. Bravo. Could be a possibility because now they know with Modo taking electronic. Fame is still stuck behind the mă, dar bate Modo pe electronic, ăsta l-a bătut în primul 13 cu 9, ești de bun. Are 1-4 ca de Versus. Bravo! Încă un 1v1 Modo, că le-ai luat pe toate, le-ai luat pe toate. Mamă, face Flit ăsta repeat. I can't believe how ridiculously close these rounds continue to play out. Bă, sunt aproape rău de tot toate rundele astea, mă, n-au nicio soartă, mă, OG. Băi, joacă, gen, meciul ăsta pe harta asta sunt even, mă, sunt pe același nivel ăștia. Ambele echipe sunt pe același nivel. Dar nu vor să se ducă rundele și la OG, ești nebun. Efectiv, sunt același nivel. Echipele astea două. Well, guess what? It's again a situation where it's 1 player alive, but as you say, what is it? 4.4 per player. Yeah, some of them on 3.6 or the like. They could go for it if they want to. Look, they get 4 M4s, mate. Like, it's honestly not that bad. Make that 3 as a sale comes in to afford some extra util. Okay, well, I'm a liar. Don't trust anything I say ever again. They might still lose though, like you're saying. I mean, this is, yeah, probably the best looking one of their investments have looked so far. Obviously, the round loss bonus continues to ramp up. So, let's see if they can finally get themselves around on the board here in the second half. It started off very well to win the 4 rounds that have been played so far. Da, mă, dar nu vor să se ducă mă rundele astea și la OG, mă, Trevor, bă, nu mai pot dă. Mă uit la meciul ăsta, uite puțin, mă, Fame ăsta nu moare în top mid. Hai, mă, 2 morți ei de treabă. Deci de puțin cum sunt rundele astea. Ăla rămâne cu 1 HP. Uite-l pe Fame cum e în viața acum. Uite-l pe Fame cum e în top mid în viață. Hai, mă, lasă morții de treabă. Respect it, honestly. Fighting tooth and nail, digging their heels in, refusing to say die. They might have lost all these rounds in a row, but they've got close every single time, and this one might be the one they finally get through. They have to. And I think, as you rightly say... Mersi Luxury de follow, mersi mult de follow, Luxury.
Jame was posted up on that angle for a long time, Bravo. and eventually Modo will find that out the hard way. Jame is the one who's Am now ok, bine că-ți heading doi low, back mersi away Lorenzo, from de follow, Norbert. bine ați venit tuturor pe live, With boys. him, big gunfight for Norbert. He's the one player who's got Bravo, full Fico. health here for this T side. He Bravo! positioning, no, Știi care e 1 HP? Bravo, mă! burning out, wants to swing Bravo, mă! with the USP to take down Fame. Bă, să-mi ziceți voi că nu sunt astea două echipe, sunt efectiv la același nivel, dar au ăștia o soartă incredibilă de la Virtus Pro, mă. Li se leagă rundele între ele, mă, li se leagă rundele între ele. OG answering back does break their money, but maybe they just get 2 back now. We'll see. Nu ratează, mă, fracticul, nu ratează. Dar și Modo joacă bine, Modo are, cred că are 15 cu 10. Why is he checking such close left? I Cât don't are know. ea? Ia cât are Modo? Are 14 cu 11, băi. E bine că are 1.30 KD versus Virtus Pro. La Virtus Pro toată lumea că are major câștigat gen. Aia mai bun sunt mai norocoși. Băi, știi care e chestia? Bă, nu știu. O chestie de-asta legată de toate chestiile astea, de toate environment-urile astea competitive. Bă, norocul nu e chiar atât de mult noroc cum ar fi în viața de zi cu zi. Contează să te pui și în calea lui, știi? Să te pui în probabilitatea în care ai avea mai mult noroc decât adversarul, dar ăștia gen, numai runde de-astea 1v1, că gen, nu știu, se întâmplă foarte ciudat. Uite-l pe Modo, a făcut ranul lubit. Hai Modo, ei pe ăștia pe toți. Da, counter smoke fix acum. Mersi Sterie de follow. Hai mă, dar Realul de comeback-uri, ești nebun. Am văzut, mi-a apărut și mie pe Twitter la Dortmund cu Real. Mi-a apărut și mie pe Twitter că era 2-0 și după aia 5-2 a spart. Uite mă, ăsta plantează cu 1 HP, nu vrea să moare. Explicați-mi și mie, Norbert cu Electronica au amândoi 1 HP. Uite puțin ce se întâmplă. Sunt 3 oameni cu 1 HP, nu vor efectiv să moară. Hai mă, dă-o moama aici de treabă. Uite puțin. Uitați-vă puțin ce se întâmplă. This gets out of hand. They're playing this one very carefully, knowing that kit's in play, not committing one player to it until they've got all these angles covered and it works out. They might die, in fact they're all gonna die. Again, uitați-vă puțin. the weirdest games I've seen in a while when it comes. Adică vouă vi se pare că ăștia de la Virtus Pro n-au noroc. Ăla încep, Norbert fuge prin smoke, trage prin nimic și bate om. Bate om cu 1 HP, uitați-vă puțin. Ok, nevermind. Nevermind, am crezut că a bătut prin smoke Norbert. L-a văzut pe ăla, l-a văzut. Bă, băi, hai să facem și noi 2000 de tapuri. Dacă dă fiecare câte 100 de tapuri, facem 4500 de tapuri. Bă, cum vrei mă să se joace? Se joacă versus, băi, oamenii sunt locul 50 în lume și se joacă versus locul 10 în lume. Adică cum vrei să se joace, știi? Joacă ok. E un match slow paced, e un match la pro play, e un match versus o echipă de tier 1,5, adică nu e tier 1,5. Chiar sunt tier 1 Virtus Pro, că au eu o perioadă mai proastă, știi, dar tot tier 1. Adică la modul, numește se joacă corect, oamenii încearcă să joace cât de corect se poate. Bravo, Baz. Bravo, Baz. Dacă făcea puțin overswing ăla să-l ia Modo cu el, să-l ia pe ăsta din templu. Dar și pe ăla în templu. Bravo, Modo. Cât de frumos, cât de frumos. Mamă, să stai intra și cu we get to see it again here. Check what I'm talking about. Look how blind he is. And he just stays here hugging the wall, okay? Intrase câinele aici, care câinele meu nu știu. De când e el mic, are un reflex de ăsta el. Vine la mine în colțul patului și se pișă pe el. Se pișă pe colțul patului meu. De-aia îl gonesc mereu, că cred că cine mai e aici pe live-uri mai știe că mai intră câinele prin cameră. Și nu pot să las aici, dacă las aici în cameră e teroare, ești nebun, ce aveți? E teroare, Rocky. Bravo, Modo. 2000 de tapuri, astea zic, băi, vă mulțumesc.
Hai mă, cu runda asta, cu buy-round-ul ăsta, că-i băgați pe eco. Buy-round-ul ăsta e foarte important, că-i bagă pe eco. Last time it was Dust 2 Ancient Anubis, so different way round. But we do get the same decider. Bravo! So, bă, de ce nu e pe Modo, mă, să a făcut 2 fraguri Modo, i-a spart pe ăștia, are 17 cu 12 Modo. Bravo! Și știu rotație, nu? Știu să se rotesc acum. Au și push de la B, ăștia pe rotație, e bine runda asta. Nu vreau să se distrece. Nu vreau să se distreze Virtus pe runda asta. Nu. Bă, puțin mai în stânga, mă, uite ce soartă au. Am tăcut din gură. Hai, mă, dezbatem pe ăsta, desfacem. Bravo! Bă, dar ăștia nu stau cu specul pe Modo, a bătut 3 oameni runda asta, n-am văzut niciunul dintre fraguri. Bă, ce ratați sunt ăștia de la Thunder World. Bă, 3 fraguri nu le-am văzut, bă, a făcut 3 fraguri Modo. Și nu le-am văzut pe niciunul, acum trebuie să le arate pe replay, imposibil. Ce uite ce le trage, ești nebun. Quickly look at it on like the HLTV scoreboard. Let me just have a look and see what it looks like right now. So we've got. Hai mă că joacă bine, mă, ești nebun, chiar joacă excepțional Modo. Bravo, mă. They lose the round and then defusal. So it's actually just a crazy pattern around. Frumos mă, i-a băgat pe force buy. Următoarea trebuie să fie cu, deci dacă iau runda asta, s-a terminat oricum runda asta e mai mult în favoarea ăsta de la OG, că gen au arme foarte bune, și au galuluri. Au galul și cu galul. N-au utilități, n-au nimic, e force buy ăsta de la Virtus Pro. Dacă iau și runda asta, OG e excepțional. Hai că au dat niște damage. Economy is broken, but only in this game. Some people still think it's the case for the whole game. Every single match, I think obviously there's lots of discussions that can be had about that in terms of what they think needs to be changed. Mamă, ăștia de la Virtus Pro nu au nicio utilitate. Bravo, mă! Bune, fragă. Bă, n-au nicio, au avut numai moliul ăsta, atât, în rest nu mai au nicio utilitate ăștia. Bravo, mă, bravo. Bravo, mă! Ăștia oricum de la Virtus Pro au fost obligați să se bată runda asta, că n-aveau cu ce să-i țină. N-aveau utilități, n-aveau moli, n-aveau smoke, n-aveau nimic. Da. Bravo. Bravo, mă, bravo, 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 bravo. 15 oameni pe YouTube, mai dăm și niște like-uri, băi. Hai facem noi 10 like-uri, băi, suntem 15 oameni pe YouTube, 60 pe TikTok. 10 like-uri, 3000 de tapuri, maybe? Frumos, mă, frumos, da, e 10-12, clar, îți dai seama că e 10-12 pe runda asta, trebuie să fie 9% de pro. Hai mă că se țin bine OG, mă, uite puțin, mamă, ce runde, bă, ce runde. Ce runde. N-au niciun ban ăștia de la Virtus Pro, sunt sărmani rău de tot. Mersi Nicu de trandafiri, let's go, 5 trandafiri de la Nicu. Asta zic. Boys, dacă mai aveți niște trandafiri de ăștia de aruncat pe aici, că poate mai terminăm încă o dată în top 100 pe gaming. Dacă mai aveți ce monede aveți de aruncat, de n-aveți ce face cu ele, le așteptăm aici. Not enough respect being offered up by Virtus Pro right now. Dacă aveți câte o monedă de n-aveți ce să faceți cu ea, e bine primită, vezi, e exotic. Worries me, I guess, for VP is that that's not necessarily an isolated incident, right? There's a lot of that sort of team play, late round, after plant situation. Sure, they're in disadvantages in quite a lot of them, but it seems like very often not on the same page, synergy-wise. And I'm not just talking late round, I'm talking a lot of these other rounds as well, which is why like we've been a bit worried about VP's form. Sure, they're making a few playoffs here and there, but they want more than that. Ia să vedem runda asta, erau forțat ăștia. În afară de Fleet a făcut half. Dar nici nu și-a luat smoke Fleet. Bă, Fleet a făcut half ca să cumpere polarul lui James, dar... Ce să le facă, mă?
Ce să-i facă lui Buzz ăsta? Mersi serial și Marian de donație, vă pup băieți. Mersi de follow. Cu el. Bă, dar ficul ăsta mor cu camera lui, mă, nu mai pot, ești nebun, ne-a pus frunte cam direct. Hai că ăștia 1 HP adunat, flit ăsta e... Mă, dacă face flit ăsta, frag, e greu să rândă. Ba nu, că sunt ăștia deja pe rotație, e deja numărul 8 pe rotație. La revedere și runda asta. Hai băieți, 49 de secunde, aveți dat save băieți, game time. Și acum o să stăm un total de 40 de secunde fără să vedem absolut nimic. E game time aici. O să băgăm și noi o mică reclamă pe YouTube în acest game time. Cele mai virale cadouri cu tematică de gaming le găsiți chiar aici pe streamul nostru. Streamul ăsta este făcut în colaborare cu Skin Cards. După cum probabil mulți știu, acestea sunt cadourile virale pe care le-ați văzut pe tot internetul și care sunt în camerele streamerilor voștri preferați, cum ar fi Stress, Werty, Alin Mocean, Antonia Nacal și mulți alții. Dacă intrați în descriere și folosiți promocodul SNAJ la checkout, aveți o reducere pentru oricare dintre cardurile din oferta acestora. Așa că dacă vreți să faceți un cadou unic, vă aștept în linkul din bio sau pe pagina acestora oficială de Instagram Skin Cards. That haven't seemed to work out. Some they've sold on, i.e. Heavy God. They've always been kind of known as a feeder team. Ia ziceți băieții de pe YouTube, suntem 18 oameni pe YouTube. Cum vi se pare reclama? Am făcut-o și eu bine? Vă face să cumpărați? Eu zic că am făcut o reclamă decentă. The pickups they've made this time around, sincer să fiu they do commit to Mikey. I think it's a great cum vi se pare? Eu am făcut-o, eu am editat-o, eu am făcut-o. And Prison is like an absolute slam dunk. Sure, we look at it here, and maybe OG truly are VP's bogey team. And if we look at this in maybe a month or so and realise that it's only really VP that OG managed to deal with, not comfortably, but caused lots of problems for a top 10 team. Maybe only VP is that top 10 team. But you'll still take it. But you'll still take it, and I think Kristen is maturing as an IGL very quickly. Yeah, I'd actually have a few points I'd like to make about the OG team as well. Try and get them out before the round really gets. Bravo, mă, Modo, bravo. Dă-i așa lui Electronic prin smoke. Joacă Modo 20 care e wall astăzi. Bravo, mă, Chris. Bă, ce frumos. Bravo, mă, ce picuri. Ia uite, mă, ai gel, nici de bun. Ai gel turbat. Bravo, mă, 1-0. Mersi, Zara, de follow. Bravo, mă, a plecat Modo direct de la calculator, nu mai poate. Asta zic, bă, băieți, bravo, mă, bravo. Bravo, mă, bravo, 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 bravo. Oh man, look at Modo, he is pumped at the back of that one. What a display coming through from OG. I mean, persisting with the 4 spies throughout, eventually getting one across the line, and then once they get the full gun rounds at play, then Virtus Pro are never really allowed to look into the round, so maybe there's a point to be made that OG should have just saved. Bravo, mă, băieți, nu uitați să dați follow, să avem pauză acum și urmează harta cu numărul 2, să avem pauză. O să presupun că este o pauză de aproximativ, bă, ce bine a jucat, bă, ce rău îmi pare. Bă, când începe meciul din nou, să facem și noi 10.000 de tapuri, mă, că meciul ăsta merită văzut, ești nebun. Bă, joacă foarte bine, mă, jur. Bă, îmi pare rău așa că nu e atât gen. Modul ca jucător nu e atât de popular în România. Chiar îmi pare rău că, bă, a jucat bine, mă, să jucat versus ăștia de la Vir. Nu dați acum tapuri, băieți. Când începe meciul din nou. A aruncat tapuri repede, să facem 10.000 de tapuri când începe meciul. Bă, chiar îmi pare rău că nu se uită lumea, bă, deci chiar a jucat foarte frumos. A jucat foarte frumos. Chiar a jucat foarte frumos, Modo. Urmează harta cu numărul 2, boys, urmează harta cu numărul 2. Paladin, Exner, what in God's name have we just witnessed and what are we going to see next? Some solid fundamentals from OG, genuinely. I mean, this organization has been dogged on for so long by the community, and I mean, we spoke about it in the pre-show, but they are turning a new leaf. They are finally taking stances that are risks, but they are risks in the right direction, and now said risks are paying off. It's been a mess that they're taking on some of the talent that they were bringing in, and just not working, right? Bravo, talking about talent that has maybe proven themselves in the past, but struggles to deliver in a consistent front.
they have taken better risks than that here. You're bringing in a great leader Regele, as mă, well to regele. risk on Crizin, and I think that is Ce bine a one of jucat, the Doamne, best ce bine a moves that putut they să could zice have Modo. asked for here in the Zowie squad, and it does kind of Dar și Sanducer băia bătut differentiate puțin, what ești we nebun. think of this roster long term. I think this roster's Și mai te-a bătut. you know, obviously got a lot of room to grow now. Bă, ce runde frumoasă, bă. Chiar runde frumoasă. And we're seeing that growth here in another opening success, one that they had to overcome a lot of adversity, a lot of frustrating lost rounds here that they were missing in the second half. You're talking about just constant force. Harta 2 este... Bă, s-a fost picul de la OG. L-au jucat excepțional. Bă, ce rău îmi pare că nu sunt mai mulți in terms of finally getting guns out, finding that consistent success, dominating the map control so effectively, and if things do go wrong, you're punishing mistakes from VP in pose plants. They're making Harta numărul 2, dați 2. mistakes in pose plants. I couldn't believe it. It was so shocking to see what VP was doing. We're looking at like Norbert and Fame playing like 4v4s out with very comfortable positions, and they're just holding wide angles up against double swings. And I'm just like sitting there scratching my head thinking, what on earth are they doing? I don't expect these sort of decisions to be made from VP, and I don't know if it's that they think, you know, okay, this is a team we should be beating so I can get away with plays like this or something in that line, but it's got to be so frustrating to watch your team set you up for success in these good early 4v4s to find open map control. I mean, James called Ia uitați-l pe unul și comentariul ăla de nebunesc. And yet, in the post plant, things just fall so quickly flat. La ăla că joacă simple. There's a principle that I hear spoken about a lot, that your IGL's goal is to get the bomb down and let your players do Auzi comentariul ce ăsta că e simple cazan. Players are smart enough to get the job done when we do get to man-even situations. And on Ancient especially, I mean, B-side, these sites are kind of difficult to... It's right here. I want to highlight this real quick. I'm sorry to interrupt. Yeah, no, go for it. But look at this. Look at the ease of access of these retakes. I mean, they're just out in the wide open. I appreciate the control that was maybe attempted, but it was so easy for OG. Boys, chiar în acest moment avem un român pe Modo, joacă împotriva lui Electronic în cadrul Thunder. Sort of just like mid-fighting on the T side, completely gone. And that really frustrated me, because that's such a Are m-a făcut ce a vrut Modo, ești nebun de mine. A făcut ce a vrut. They were able to make these mid-round decisions where they would pull back to the A side, they'd throw a BXE, and they would rotate and they would completely... Chiar în momentul ăsta suntem live, îl avem pe Modo, care este român împotriva lui Electronic. Și este scorul de cam 1-0, pentru că OG au la prima hartă. Vă aștept pe live să vedem dacă câștigă seria. Very stable on that CT side, so credit to him. But yeah, I do still want to continue that conversation on V, because I think we do have to also just really point out what difficulty they showed on that T side, and just showing a lack of understanding for a team that I used to celebrate for their tactical depth. Is really worrying to me when we move over to Dust 2, which, for lack of a better term, is even less tactical than Ancient. De fapt, nu facem un clip frumos, facem un clip frumos. Just definitely surprised with some of the decision making that we're seeing on a consistent basis. Băgăm un clip frumos, boys, băgăm un clip frumos. Chiar acum suntem live cu harta a doua, OG versus Virtus Pro. Haideți să vedem dacă câștigă Modo, deoarece prima hartă s-a terminat cu scorul de 13 Prima hartă s-a terminat cu scorul de 13-0. Vă aștept să intrați pe live. Gata, mă, să băgăm repede un... Să băgăm repede un edit rapid, rău de tot. Să edităm repede un clip aici. Bă, da, ia bătut, mă, bă, le-a tras frumos rău de tot, jur că le-a tras. Bă, de jur, bă, meciul ăsta Modo, gen, a tras mai precis. Da, Nikita, normal, ce-i? Păi de-aia le și pun să intre lumea de pe ele. Bă, Modo, vedeți că, nu știu, stilul cum a tras mai precis decât a tras Simple cu ăștia de la Stau. Gen, legit vorbind, Simple, bă, fiți, hear me out, guys, hear me out. Bă, Simple cumva. Ia, bă, unde e? Așa. Bă, Simple chiar, bă, Modo chiar a tras bine.
Dar gen, uitați-vă, bă, simple, când duce ținta pe ei și cumva el dă un shake. Uitați-vă la cursorul meu, uitați-vă la cursorul meu. Gen, simple, cumva dă așa, dă shake pe ei cu polarul. Și nu prea intră, asta e chestia, gen, el așa face. Cumva, dacă o observat, are un shake pe polar când trage. Încearcă să facă chestia asta. Modul așa e. Gen, e foarte accurate, modul e incredibil de accurate. Gen, așa e, efectiv. Simple așa trage, gen. Știi ce zic? Adică are un shake, are o chestie acolo. Se întâmplă ceva în plus acolo. Cumva cred că încearcă să ajusteze să facă ca pe gol. Joci LOL? Nu sunt în stare. Am jucat în sezonul 7, am jucat placement-urile, am făcut Silver 5 și de atunci nu m-am mai jucat. Că îți dai seama că nu vine cu ce dracu mai învăț să mă mai joc alt joc dacă am dracu, sunt pe CS-ul, sunt top 700 în România. Sau nu știu dacă sunt 7, cred că sunt 800, cred că sunt top 800 pe Fist în România. Dar îți dai seama, mă, că dacă gen la un joc sunt mai mult decât semi-decent, da, uite, sunt top 700 pe România. Dacă sunt la un joc semi-decent, îți dai seama că acum nu mai vine să mă învăț alt joc. Ce pula mea, învăț să mă joc acum LOL. Nici nu știu să mă joc în mort, gen. Am avut Silver 5 și atât asta a fost cariera mea de jucător de Liga Legendelor. Nu, n-am putut mai mult. Mersi, bro, mersi. Aceasta a fost cariera mea tumultoasă de jucător de Liga. Dar am Mastery 7. Am jucat. Da, îți dai seama, bă, ca orice calculator am și unul instalat, că îl mai deschid odată la 20.000 de ani, gen. Dar nu te gândi, chiar la 20.000 de ani, cred că de 2 ori pe an. Se joacă dați 2, se joacă dați 2. Dați 2. Am Mastery 7 pe Akali înainte de rework-ul din sezonul 7, când chiar era șmecher rău Akali. Warwick și Mastery. Pe ăștia Mastery 7. Da, mă, e mișto, mă. Bă, se joacă bine, mă, chiar se joacă frumos. Da, nu pot, mă enervează, ești de bun, nu pot. Nu pot, mă, nu pot să mă joc, nu știu, mă, e boring, mă, nu pot să mă joc, nu știu. Mă rog, de asta mă și jucând la nivel mic, dracu, la Silver 5, la roboți, îți dai seama că poate și de-aia mi se părea boring, într-un fel. Că nu era, adică nu era atât de mult, nu trebuia să spui creierul atât de mult în funcțiune să te joci acolo, adică la modul, nici farmul nu trebuia să-l faci cum trebuie, dacă făceai 4 boss din 6, 3 boss din 6, tot era decent, știi? Nu era ca la rancuri mari, dar trebuie să faci 6 farm ca să, gen pe wave și chestii de-astea. Gen ca să chiar să fie relevante toate chestiile astea, știi? Jucam la Silver, eram mort cu jocul. Chiar acum sunt de live cu harta a doua. OG versus Virtus Pro. Haideți să vedem dacă câștigă Modo, deoarece prima hartă s-a terminat cu scorul de 13-0. Vă aștept să... Nu o să scoată Moda. Bă, dați doi o hartă, bă, e o hartă interesantă. Bă, dați doi e un pace diferit, n-au de ce să-l scoată, gen. Au mai încercat ei, dar e un pace diferit, dați doi, mă, se joacă așa mai puternic, mai rapid, mai, nu știu. E un ritm diferit de joc, dați doi. Și chiar a ajutat foarte mult și chestia asta ca să rămână harta asta în pula atâta timp. Cât au scos-o, parcă era așa puțin gol map-ul, știi, chiar e o hartă, gen, chiar dacă înjură lumea foarte mult, că eu, mai ales la paguri. Da, e o hartă în care trebuie să ai pace-ul diferit, mă, e altfel, e mai mult mecanică, într-un fel. Chiar acum sunt de live cu harta
Bă, nu, că nu era ce nu mi se... N-am opinia asta. Bă, eu mă joc după CSGO. Și adică la modul, gândiți-vă că hărțile mele favorite ar fi Panubis. Ar fi Panubis, Vertigo, îmi plăcea și Overpass. Adică mie nu prea... Bă, și Nuke e tare. Adică, nu știu, nu... N-am o legătură atât de strânsă, să zic, sufletește cu Dust 2 ăsta. Mereu mi se pare, gen, nu știu, la PAG, la nivel de PAG mi se pare un gunoi de hartă. Am avut o perioadă de asta, cred că am avut o perioadă de vreun an jumate în care efectiv nu mă jucam, aveam instabat Dust 2, nu suportam să mă joc. Dar cumva nu suportam să mă joc, dar trăgeam foarte bine pe ea. Dar în același nu suportam, uram Dust 2 rău de tot. Acum nu mai am aceeași opinie, dar nu mi se pare... Gen, dacă mi-ar scoate Dust 2 și mi-ar băga cash, eu n-aș avea nicio problemă. Da, mai bine să scoată dracu infernul ăla. Mai bine să scoate infernul ăla, ești nebun că dacă mai văd infernul îmi dau cu pumnii în cap. Mai bagă două pasăreli. Bă, cel mai probabil, bă, schimbări mari o să vedem după majorul de la Shanghai. Atunci o să înceapă să fie schimbările mai mari. Începe după 30, Doar că eu nu știu dacă o să fac stream pentru că e la ora 6 dimineața. E la ora 6 in the morning. Nu cred că este posibil să fac eu live la așa ceva, dar... Highballers ăștia mai joacă și ei pe undeva, sunt morți. Mersi Daniel de follow, mersi mult de follow, bine venit pe live. Bă, nu chiar Lorenzo, că... Nu mi se pare o hartă chiar atât de... Bă, știi care chestie, da, din punct de... Bă, nu e adevărat, nu mi se pare adevărată chestia asta, pentru că Dust 2 e singura hartă de asta care e din punct de vedere mecanic mai puternică. Gen, chiar n-ai multe chestii ce să faci pe ea. Gen, Dust 2 e singura hartă de un pool care e atât de mecanică. În rest toate sunt full tactici, adică mi se pare, gen... Mi se pare mult mai important un win pe Anubis, de exemplu, decât un win pe Dust 2. Dust 2 nu mi se pare atât de conclusiv, având în vedere că restul hărților sunt... Bă, adică restul hărților trebuie să mai dai un smoke, un flash, să faci o tactică, nu doar să duci full WPS, știi, cu un smoke de mid to B, două flash-uri peste lung, un retake pe lung. Ce dacă poți să mai faci? Faci execuție pe B, ca ce te mai dai un tunnel push odată la 5 runde ca să nu te prinde ea în tunele peste tine, mai pui o presiune în short să-i forțezi pe ea din lower. Da, mă, nu știu, mi se pare, bă, orice altă hartă în afară de Dust 2 e mai conclusivă decât, adică un best of 1 pe Dust 2. Bă, mi se pare, bă, cea mai rea chestie, cel mai rău best of 1 de se poate juca pe Counter e un best of 1 pe Dust 2. Asta mi se pare cea mai rea chestie de se poate juca pe Counter-Strike, pentru că e o hartă efectiv, e coin flip, e efectiv coin toss harta asta. N-are niciun Dumnezeu harta asta. E 50-50, poate să-ți tragă oricine. Da, Lorenzo, îți dai seama că-ți convine, mă, nu zic, dar e gen, asta e gen, best of 1, Dust 2, cred că dacă se joacă OG cu, nu știu, OG, dacă se joacă cu Navi, dacă joacă 100 de meciuri, 20 de meciuri le câștigă OG, dacă joacă 100 de meciuri pe Dust 2.
eu chiar sunt de părere să dați 2 o hartă e coin flip. Best of 1 dați 2 e cea mai rea chestie care se poate întâmpla în orice turneu, să joci best of 1 dați 2. Pe ce alte hărți mai știu un pople, mai știu un smoke, mai se întâmplă ceva, pe dați 2. Na. Și chestia asta cu trăgători buni mai e și că ia să mai punem aici pe timer încă 2 minute. Dacă fii atent, se pune gel să doarmă și el frumos. Și după aia se trezește pe la vreo 5 dimineața, nu mai poate să doarmă. Doarme gel 4 ore într-o seară. Cum îți mai trage la fel? Bă, nu cred. Nu cred. Păi da, mă, dar dacă doarme Wonderful 4 ore, ce mai făcut? Ce face Wonderful? Bă, mi se pare, bă, e o hartă, bă, e diferită față de toate celelalte, gen, e un pace diferit, adică dați doi, bă, nu înțelegi greșit, n-au de ce să scoată harta asta din pool, că e altceva, gen, e altfel harta, știi? N-au de ce să scoată din pool, e o hartă bună, gen, e bine că se întâmplă chestia asta și că e o hartă de genul. Da, clar, dacă știi că ai mai mult, bă, dacă știi că ai mai mult firepower în echipă, da. Dar nu e imposibil. Nu e imposibil. Gen, dacă se joacă Navi 100 de meciuri cu OG, 20 de meciuri îi bat. Pe Costiche, nu sunt cunoscut, habar n-am. Coach nu ești? Era bine să fiu coach. Bă, putem să facem niște live-uri de-astea cu coaching, dacă vrea cineva, dar gen plevele de-astea mai mici sau rancuri mai mici pe premier. Mă rog, oricine vrea pe premier, că până la urmă nici eu rank pe premier nu e rank mare. Că premierul ăla cum e făcut de e plin de codați, chiar n-are nicio relevanță, poți să ai 25.000 rating pe premier, că e tot un... N-are nicio relevanță. Că mi se pare că, bă, pe premier, ok, te joci tu acolo, te joci până pe la vreo 21, 22, 23 de mii. Dar după aia ești efectiv, ești în mâna codaților, dacă ai codați mai buni în echipă sau mai slabi în echipă. Dacă la adversare, nu știu, mi se pare ce. La 500 euro poți să te bagi niște te pup, bă, UDP. Bă, UDP când mamă, voiam să întreb când mai are UDP meciuri cu aia, nici nu mai are echipă și voiam să întreb de meciuri. Ca maestră, băi, știi ce mi-am dat seama, bă, UDP, de atunci, de când am încercat eu să fac de la. Eu nici nu ar fi trebuit atunci când am făcut atunci cast, nici nu trebuia să fac eu comentariu, ești nebun, eu făceam comentariu tip word. Ce mai eram direct la watch party, trebuia să tac din gură să... Ce casting cu aia, noi aici facem watch party și e de pe 1000 de ori mai bine, ești nebun. Ne uităm, băi, ești nebun, suntem români adevărați. Bă, nu pun o bă, că e în genefectiv ăsta. Eu nu pun pariuri, că e gamble. Bă, n-am zis, clar, îți dai seama că Virtus Pro sunt favoriți în harta. Mamă, iar am dat de la cu conte în reprodustație așa. Știi, mă, Marian, ce să zic? Bă, numai că eu nu zic, gen, clar Virtus Pro sunt favoriți pe harta asta, clar. Clar sunt favoriți, că au mai mult firepower, au mult mai mult firepower decât ăstea. Dar dacă s-ar juca meciul ăsta de 100 de ori, gen, dacă s-ar juca același meci de 100 de ori, la un moment dat, pare începe să, gen, OG dacă ar juca Virtus Pro pe dați 2 și s-ar juca meciul de 100 de ori, la un moment dat OG ar câștiga de câteva ori. Da, să-i Marian, asta zic, să facem, nu uităm și noi ce la meci. Ar câștiga 100%, ar câștiga de câteva ori. Stați așa că începe acum meciul, ne pregătim. Bă, dar chiar mă, Crizen ăsta la ultima rundă chiar s-a bătut bine, bă. Bă, chiar, deci chiar au jucat OG, Pancient, au jucat excepțional. Când ai fost sigur ai făcut pariu? Păi da, mă, dar nu fac pariu pe meciul ăsta, că ți joacă un meci, ești nebun. Dacă se jucau acum OG cu Virtus Pro de 100 de ori, puneam pariu casa cu Virtus Pro, cu Navi, puneam pariu casa că iau de 20 de ori.
Iau 20 de Hz versus Navi. 20 de dați de ori. Îmi punem casă, e nebun. Nu se joacă nimeni 200 de ori același meci. Îmi punem casa că câștigă 20 de Hz. You know, as we spoke about, playoffs, sure, Pro League. Tot câștigă pe CCB 2-3. Dar mă, trebuie să puște 2-3 meciuri acolo, gen, e imposibil. I don't think they're at the level they ever wanted or ever think they should be at. Comes the pistol. Buzz is ready and raring to go with these duels. Hai mă să vedem runda 1. Bravo, Buzz! Bravo, Buzz! Decides to pounce for 2. That is all right because the counter flashes are really good. Unfortunately, it would be better if Mikey can connect with his shots. And Bravo! he's not finding them. Thankfully, Krisen is being baited in. Mikey will eventually get removed. It's still on. Trebuie să mai dea, nu, trebuia să-l bată Krisen pe ăsta, bă. Trebuia să-l bată pe ăsta, ce bună era runda. Hai, Modo, hai, Modo, bate-i pe ăștia. Bravo, Modo! Oh, never mind. I was about to say, Bravo, mă! They might decide to push while one player is committing to the bomb. Plant, and then they could just isolate the player not planting. In the end, it's all good, and their read works out. Bă, băieți, suntem 4-6 de oameni. Hai să dăm și noi tap-tap-uri, să intre aici lumea, că bă, chiar e meci frumos. Deci jur că ăsta chiar e meci frumos. Chiar m-a luat așa, zici că mă joc la, zici că mă uit la Navi, ești nebun. Era bine să mă joc la Navi. Parcă mă uit la Navi, jur. Gen, m-a luat așa puțin, bă, ăștia chiar joacă bine de la OG. Gen, chiar joacă... Chiar se joacă bine, mă. Îi bate și Modo, e excepțional meciul ăsta, chiar e tare de văzut. Bun spot, îi știe pe 2. I-a văzut Mikey pe 2. Interesting, you know, sometimes you see around such as this for VP, and usually it's Jane buying up the scout, owning the scout. Mă, joacă bine, mă, joacă bine, mă. Krisen, a little bit overzealous there. But obviously they usually fully save on the others. This time they've got a little bit of extra money, so the scout purchase is. Modo joacă bine, dar mult nu joacă de azi de ieri. And you know, even be away into the round for Jame. Seen it many times before. Și pe să-l prinde. Bravo. Mori, mă, mori. Bravo. Vine și așa. Și te rog VP 10-2 maxim. Hai că se face 2, se face 2, let's go. Yeah, exactly. Modo backpedaling and Fico just charges in head Bravo. first, man. And it worked out for him. Finds another kill as well. Bravo, mă, și știi și pe ăsta. Pro, so we weren't expecting much out of them. Modo should be able to clean up here relatively easily. Bravo. There we go. De ce nu pot să scriu un habar n-am? Nu mă întreba, nu mă întreba rapid, nu mă întreba. Too many players in the process as we now get into this first gun round. Am uite-l pe flit ăsta, frag, ce-a găsit unde s-a băgat. Bă, dar știi ce observ? Bă, chestia pe care o observ eu cel mai mult la ProPlay, sincer, bă, nu se ratează gloanța, iurea. Nu se ratează gloanța, iurea, asta e tot, gen. Nu mi se par fraguri foarte flashy, doar că nu se ratează gloanța, iurea. E foarte interesantă chestia asta. Când te uiți așa la ProPlay, îi zice, băi, aș putea să, gen, mai sunt ăștia care se uită și zic, băi, aș putea să-i bat pe ăștia, uite cum trag. Dar ăștia trag corect 99% din timp. Gen, se trage corect. Nu se rătează niciun, adică nu se rătează mare parte a fight-urilor foarte ușoare. Falcons lost. A jucat decent, a fost acolo, Vlad, dar n-a fost wow, a fost acolo cu ei. Dupri a jucat bine, a avut 23-24 de fraguri, ceva de genul. Mamă, ce pic! Ce pic cu Neil, frumos pic cu Neil. Bravo, mă, Chris. Bravo, mă. Hai că e de bine. Mamă, dacă... Bă, n-ar muri ăsta, n-ar muri Flit, are 10 HP Flit și nu moare, bă. Bravo, Buzz. Nice try. Bă, dacă murea ăsta Flit în mid când trăgea prin smoke. Am văzut ieri meciul ăsta. Lasă-mă, mă, de pe că mi-a venit mie o idee la un moment dat prin cap, dar nu fac circuri de asta că nu-mi place. Mie nu-mi place să fac circuri, mie îmi place să se uite aici lumea, chiar să se uite. Îmi venise o idee prin cap. Îmi venise o idee foarte bună prin cap.
să las pe live, meciurile astea de la Navi, de pe la toate astea și să le las să ruleze pe live 24/7. Nu fac așa ceva, nu trece. Mai faceți nu chip pe aici, nu chip de ăsta ieftin. That the team that lost last time around maybe has a little bit of an advantage in the following matchup because they know what to fix. They probably would have spoken about it, etc., etc. But it is a bit of a thought process that isn't entirely foolproof. So we'll have to see if they can continue to bounce back. Now we've still got a purchase in this round, but Flit is very ready for Modo running down short. Bravo, mă! I-a întors-o! I-a făcut aceeași chestie pe care a făcut-o Flit acum 2 runde. Bravo, mă, ia uite take, bă. Uite take în lower. Frumos take-ul, frumos, dar n-au lui. Wrestle this back into an even numbers Nexus și cine a mai rămas? What's going on here because those pieces are now shifting away from the B bomb site. There's a single smoke for the cross here. It has been deployed, so there shouldn't be much trouble for Virtus Pro to actually get onto the bomb site itself. Păi da, mă, bă, jucători români sunt, bă. Legit vorbindu de pe jucători români chiar sunt, dar nu-ți bani. There is that flash on VQ. I'm not sure if it's going to be close enough to set these two guys up. They're going to try to boost, of course. A little bit awkward, and I think some noise may have been made on the corner of it there. So that's going to reveal the plan. VQ still stuck. Flash is still available, but that's all they have left. So it's going to have to be pretty godly. Buzz looking to entry with that. Bravo, Fico. VQ will find Fame. So now Electronic is going to have to get that one kill. He's going to have to wait for James to get into help. That smoke is definitely blocking his position right now. He does so much damage through it, but it's sort of ditto for Buzz. Wow. Instead, but James hits the headshot. You can see quite a big sigh of relief on that one. That's an important round for VP to break the money. Nice try. I mean, it was always supposed to be their round. Okay, maybe that's a little bit of a stretch after they get themselves the man advantage. Bă, de ce a făcut lui Flit aici? Excepțional. Game holds his nerve towards ce e și prin smoke, nebunesc. It will be Virtus Pro who level up the scoreline and now gets to play against an eco as well. Mamă, ce-ai făcut, mă, Rege? Aveai cu tremur în casă. Ce-a făcut, mă, regele meu? The right time, I think, for attack. Yeah, Electronic obviously, talking a lot during this tactical pause. Actually, I think it's very obvious that he can have ideas 1-0 for this team, sort of alongside James. A lot of words being spoken there. Perhaps a lot of words that I would probably say are impactful to this next few rounds, knowing that they've won the economy battle. It is actually a force buy from OG, deserves to be mentioned. And hang on, Modo's hit a lovely shot with the scout. Only a tag on Flip. Some damage is significant, who knows? Nu știi că ai câștigat, da. Am văzut și eu pe Twitter cu Dortmund aia. Bă, eu când am văzut pe Twitter la Dortmund aia că au dat 2 goluri la halftime, am zis gata, mă, au câștigat și după aia văd la final, mai mă uit iar pe Twitter, văd 5-2, am nebunit. Am văzut 5-2, am nebunit, mă uitam, bă, ce trăg. And it's not going to work out for him, and Fame will round on him with the orb, and that is going to be the force by falling apart here for OG. Yeah, now we have trouble, I'm afraid, for OG. Exactly what I was talking about, losing the money battle on CT side. And obviously, that is something which they refuse to do on Ancient, considering the situation of the game. That is not the same situation here. Da, mă, dar gen... Nu, era 0-8, era 0-8, era 8-0 pentru G2. Era 8-0 pentru G2. Știu de care mi-e. Oh, that comeback the last because Jacob was stuck at the airport. They weren't able to make it for their opening day. OG got a very late notice to join the competition, so they wouldn't have been able to do any prep. I suppose the same can be said for their opponents, so it was kind of a level playing field in that regard in terms of being able to prep for OG. They wouldn't have known that that was the game they had to play.
But OG have definitely done Thunderpick justice by receiving that late invite. Yeah, and you know, I'm actually a little bit sad that X-Bleed Unpaid couldn't join this tournament because they, of course, qualified completely by their own merit. It was back in the search. Bă, dar chiar mă ăștia, mă rog, cu Eco. First EU qualifier, but you know. Bă, e 1-0 la Hertz până acum, merge bine, merge bine. By rights, of course, situations. No. Să le bă șanse, nu, toate șansele, bine 3-2, mă rog, e 4-2 ca să Eco. Dar ăștia, OG n-ar fi trebuit să joace la turneul ăsta, dar n-au putut ei să joace. Mersi Xidar, They got paid. Erau ăia de la Bleed, care sunt ăia unpaid. Ăia, dar au avut toată controversa aia că ne-au plătit organizația. Ăia ar fi trebuit să joace aici. Și OG gen nu sunt pregătiți deloc pentru turneul ăsta, gen OG se joacă pro-dogging. Efectiv dau pro-dog la turneul ăsta de 80.000. Sunt gen... Au zero pregătire pentru turneul ăsta, pentru echipe, pentru tot, n-au nimic. Deci orice performanță nu e performanță rea pentru ei, având în vedere pregătirea zero. Că au venit aici în ultimul moment. Gen nicio performanță nu e rea. Bine ar fi să se califice mai departe, n-ar fi rău. Gen dacă se califică se duc la LAN. Regarded as an aim or like a puggy map in general, but I think it's a T side in particular that if you have an IGL who's very comfortable on the T side of Dust, I think he can have a huge amount of impact. The mid rounding is obviously where. Bă, chestia asta cu timing-ul pe counter, mai ales la pro play, mi se pare că e mai. Bă, se poate să ai timing și se poate să ai noroc, dar trebuie să te pui și în calea lui, știi? Uitați băieți, astea sunt echipele... A nebunit tot calculatorul lor. Dați așa. Voiam să vă arăt echipele calificate până acum. Nu e un turneu fraier ăsta, chiar e un turneu interesant. Se joacă Mongol, 3D Max, Heroic, Fanatic și Big. Până acum s-au calificat la LAN. Nu e... De fapt nu, după asta mai e un match, mai e decider pentru LAN ăsta, e play-in-ul cum ar veni. Cred că de aici intră primele cu bani, ne uităm. Da, e interesant, e un turneu interesant de văzut. Half fight for long for a second, then fall straight back. So VP have been gifted. Da, 1-0 pentru Modo. Modo is going to have to fight from sight with the AWP. Yeah, options available for Vertus. Da, mă trage mâștiul ăsta, mă. Mamă, se bagă pe lângă smoke. Îi dau over, le dau over la tot nu vede. Hai că e bine. Că-au luat în partea asta prin smoke. And Virtus Pro just wait patiently for the nade. It's become such a staple. There's going to be a second nade as well, but Electronic's been able to cross, and the bomb carrier is going to be also looking to try and get onto that A bomb site. Bă, boost-ul ăsta mai e puternic la retake. Nu prea se face pe... Nu știu, nu prea se face la premium atât de mult. Mă rog, la faguri în general nu prea se face atât de mult, cel puțin la 2400 euro. Dar e destul de puternic și boost-ul ăsta. The top of the car smoke as well, but VQ actually will get boosted up and takes Norfolk, but Electronic is still here, and Flit takes his. Doesn't just take one, he takes two, and leaves VQ fighting for his life. He can only get his one, and VP are now well in control. Oh, it's so tough on the CT side. Once you've lost side control to try and fight from CT, even on short, it's really difficult to get in on the fight because you just get utiled out of position. And it's such awkward fights to take from that position on ramp as well behind the smoke. The T's just have all the advantage in the world. Obviously, it's a lot easier for them to spam the smokes, far less positions for the CTs to be in, so it really is tough. And they try. Mamă, dar și Electronic are 11 cu 4. E sparge de bun. Are 11 cu 4 Electronic. They're going to have to eco. We didn't see this at all from them on Ancients in the second half, but Mersi de follow pe YouTube. They've been knocked down a couple pegs. Oho, suntem 21 pe YouTube, boys. Hai și noi cu câte un like să facem 10 like-uri pe YouTube, boys. Nu uitați, suntem live și pe YouTube, live-ul full screen e pe YouTube. Aveți live full screen pe YouTube și cam atât, da. Cam astea sunt anunțările. Mersi Luca de follow. Rough start for Mikey as well, unfortunately, after his incredible work on map 1. Maybe not as comfortable on Dust 2. Exactly what I was thinking as well, right? You can't imagine there's a huge amount of depth with Mikey on this OG team. Haven't had much time to actually all get on the same page and iron out their map pool together. Mamă, dacă ar trage puțin mai în stânga, dacă ar I do like that he's the mid player. I feel like dacă ar tragea cu prin, dacă trăgea prin smoke-ul ăsta, îi bătea pe toți să mor. Dădea cu laterala de 10 oameni. Bravo, Mike.
least able to get his first kill on the board. I don't hold up much hope though for OG in this round. They're actually going to try and pounce for a random timing. I think that's probably the best call, honestly, even though it only gets the one. You look at the damage. Hai că au scos, dar e bine. Pentru un save. Ăsta pentru un save, doar pentru un eco. So, who knows? Well, that could have at least been a 2v2 if one of those extra spams worked out for OG, considering their health that's been whittled down on VP. Mono's just gone for a full rotation, trying to catch one more unlikely kill in the back to try and just limit something. Every little helps for OG at this point. Gonna slow Dust 2 from them. That is giving Tunnels a glance as well, just in case, knowing it's a distinct possibility. Mono just hoping for a gun. Bă, ar fi bine și dacă ar găsi Modo o armă, dar uite-i pe ăștia ce fac. Maybe? Oh, okay. Maybe. Bravo, mă! Okay, you take that. Frumos, frumos, l-a păcălit pe electronic. Bun, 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 bun rău. Bun rău. Bun rău, mă, l-a păcălit și pe ăsta. Yeah, Modo does probably the best plan possible there. Obviously, maybe hoping that he stays alive for a couple of seconds longer. And of course, the bomb would explode and maybe even more players could die to it, but fine plan to make. Right. Mamă, uite-l pe Flick ce face, uite cât confidence are. Bă, e și confidence de ești nebun. Big best team? Asta zic grijă dacă tu părerea asta o ai. Îți respectăm părerea. Not sure how much I've actually seen out of Mikey with the AWP. So proficient with the rifle, and you kind of want him to be a player who's got the freedom to make moves, and sometimes an AWP can be a little bit limiting, but he's also struggling on the map right now, so falling back on the AWP's not a bad option. Virtus Pro, I mean, you just can't allow them to go through the motions and the processes like they are, because Jame can just have his way with you. He's got OG on a string right now, able to get 4 of the 5 players on short, ready to pounce onto the save bomb site. It's going to be very difficult for Fiku to trebuie să bată Fiku 50 de oameni aici. Long, so you can't really do much to help Fiku out. Trebuie să bați mulți. Bravo, Modo. Bravo. Bravo, mă! Ce flash, bă, ce flash bun. Mamă, Jame ăsta a rămas pe mid, ești nebun. Au double up, al lui Mike și al lui... Nu, a avut pic de dreapta. L-a văzut primul. Bă, poate, e foarte... Bă, poate să-i arunde asta. Ba nu, n-are, mă, cum are 13 secunde, asta zic. Gata, mă, Jame time. Gata, mă, s-a luat runda cu numărul 3, Lorenzo. Ce bine au ținut ăștia site-ul, doamne, le-a tras rău de tot. Le-a tras rău de tot, dar și criza în ăla ce flash le-a dat. I-au omorât cu flash-ul ăla. I-a rămă cu flash-ul ăla. Bun flash, mă, bun flash. Dar voi vă dați seama că Jame, l-ați văzut pe Jame cât de mult vedea din ăla și el abia l-a văzut? Jame a văzut un pixel și a murit? Ce avantaj ai pe picul de partea dreaptă, doamne, ce avantaj ai pe dreapta. Bravo! Bravo, mă, Chris! Hai, mă, că stai, ești nebun, chiar e activ. Da, Modul e român, da. Not old VP. Yeah, just got carry active, Chris. VP used to be able to do, and yeah, I think there were some signs, but it's about keeping those signs as not just a glimmer into the into what they used to be. Gen, pentru turneul ăsta dau 0 pregătire că au înlocuit alte echipe, i-au înlocuit pe aia de la Bleed. Au înlocuit alte echipe ăștia de la UG, gen ăștia nu erau deloc pregătiți pentru turneul ăsta.
Just holds down mouse Pentru button 1 and I don't zero know what pregătire happened să to fie la un Zowie meci there. distanță Looks de like he play is și on la două something. He meciuri wasn't distanță actually de able to come LAN, through the smoke there and try and force la the două trade. meciuri distanță de Didn't LAN really în find Belgia, utility sumă enough, maybe. 80.000 He de just euro. decided Vedeți to că nu e stay rău. in the smoke and maybe try and find a bit of a stutter step. Ăștia de la So he UG au kind of zero sits there, pregătire. waiting for the Și acum spray se to joacă stop Decider before cu he Virtus peeks Pro. out, but Au zero pregătire, both literalmente, players pentru turneul fall ăsta. with no response. Au schimbat și player, au schimbat și toate alea. Hyperx Efectiv, Pro try and oamenii get sunt ca și themselves cum back in the round from here because the au intrat de defense pe is, Faceit, ești very nebun. solid across the board. Și-au OG găsit don't echipă have pe to make a Faceit move și from here. se joacă și la turneul de 80.000 de euro. Fix așa sunt. Au schimbat și player, au schimbat toate astea, nici nu erau pregătiți. Good bit of work from Buzz though. Actually pushes into it to Da, stai seama, baban, că sunt și ei, își dau puțin drumul la mână, că știu și ei că nu sunt pregătiți pe toate astea și încearcă chestii. Încearcă glanțele astea. Mamă, dacă îl prinde aici. Da, e 3v1. Buzz will take it comfortably. Frumos, Free frumos, alive. frumos. They're not going to take the double off, I don't think. No, Vine they're ăștia not n-au ce gonna să pierdă, take ești it. nebun. OG n-au ce să pierdă. OG, you mentioned the possibility of a 7-5. It could be even better than that. Could be. I mean, I did go back and check the numbers the last time these two teams played on Dust 2, and it was I think an 8-4 half Oh, chiar joacă bine. on their CT side. And they lost the game 13-10, so it doesn't really subsidize the point I was making about I think that OG will have a better time on the T side of this map, but it is a new day, so we'll have to wait and see what that second half has in store for us. And if OG can win this gun round here, then 6-all is the likely outcome. Hai băi, să faceți noi 10.000 de tapuri, suntem It's a mulți. new day. Bă, joacă bine, bă, și Virtus Pro au. I do know that song, but I don't know any more lyrics, I'm afraid. No, Și I know, Virtus it's Pro sunt, literally the only thing I au know cam for bad it, phase but- acum, sincer, dar... Bă, Virtus Pro nu poate, nu joacă așa de, nu joacă așa de bine acum, to be honest, dar toți sunt top 10 în lume, sunt o echipă That's true. bună. We have done some karaoke before, Trav, so it wouldn't be. Bă, nu e că, gen, n-au avut Yeah. timp, efectiv, dar au aruncat în competiție, ziceți, i-au chemat ăștia la Thunder Peak, că nu putea să joace echipa care s-a No one calificat. is, that's the thing, Trav. Nobody is. Păi joacă bine, mă, chiar All joacă about bine the OG. confidence. You gotta belt those Au o numbers formă out. foarte bună turneul ăsta. Something Anaconda. If that jogs a memory. Either way. Goodness. Nice little picture-in-picture shot there of the nades in spawn, of course, as OG will continue to stack them toward the catwalk and short position. Much damage can be done with Bă, that. ce aș vrea să am și o chestie de asta, să văd câți oameni au dat follow. Suntem 72 de oameni aici, chiar sunt curios câți oameni au dat follow la Smoked off acolo. right now, and there's the 72. first. And look at that. It does do a big chunk. Famous managed to find Aș Chris putea să that verific de could make mână, a big though. difference to this round. Mersi, că de Playing follow. boxes outside B, and Fame he's taken Modo as well. And he's even found Mikey too. That is Fame just taking the round by the scruff of the neck. Yeah, it's Fame's Ah. map and OG are just living in it right now. What a wonderful three-piece coming through from him. Da, All e sigur, individual asta, mersi, fights, Adrian, de just follow. all cleaned up by the Star Rifler. That is going to be a 7th round basically guaranteed here for Virtus Pro. So that confirms the lead going into the second half. Haven't seen much activity from OG. Bă, să in mai this scoate din defensive să le mai half scoate at all. niște... You know, haven't nu seen e atât like de a relevant, sincer, oricât mid-take are mai coming scot. through from them where they try and get a player in tunnels or Bă, dacă ar scoate Modo cumva ulting Picoa cu aggressively. toate And even armele, Virtus Pro have just gone for the bă, most dacă ar scoate part toate completed armele, ar shots băga on their puțin la T nebun. side, and they've been allowed Că to Flit go cu through James their și cu Norbert processes n-ar and avea their bani. motions. And Dacă ar OG scoate have been acum... pretty good at defending the bomb sites once the hit comes through, but Mamă, are it's ăsta still polar. making life very difficult for them. Jim a fugit direct, nu mai face repic. A fugit direct, a văzut că și-a luat 99 de meci, a zis, a, gata, la revedere. Mamă, ce a tras ăsta. Bă, dacă lua și pe James, mă rog, l-ai salvat după aia, Polarul se dropa, nu prea avea așa mare relevanță. Dacă îi bătea pe amândoi pe site-up, era excepțional. Aveau ăștia 0 bani, care era excepțional. Ia uite, mă, reigele, mă, reigele. Era excepțional. Rightio. It's the final round of the first half. Dacă îi bătea acolo pe amândoi. OG, they can get a fight out of this. I think, as you mentioned, Matt, I'll be pretty content with that. There Yeah, is especially a- considering the way the half started. Yeah, for sure. But obviously the buy isn't perfect. Utility isn't at a great level. Fit and Jame hold the biggest belts Pe on 30. VP and have more than enough Doar to că pe make a 30. call. And actually they're already very early rotating the bomb back through to B tunnels here with 2 extra players. We've got Mikey in lower. It's all about what timing he catches
going to this lower peak, and there you go, he spots one, but that's the kind of game Mikey's been having thus far on Dust 2. Okay. Yeah, awkward for him, he's missing those important timings and not getting the opportunity to show the level we know he can. Buzz has found Flit, at least on that opening kill. James finding that kill on Mikey eventually. N-are nicio soartă, It's probably a locked sight for VP. Nu se lipește nimic de el. Are unul cu OG have got a little bit of utility here. That's a very big gunfight out won by Prison. That's going to give them a much better chance of making something happen here in the retake. Mamă, dacă prindea Modo are going acolo. to go back around and join up with their teammates to retake from Ram. Thankfully for VP, James has gone back to clear out tunnels. So that means that they can focus all of their Mamă, attention ăștia știu că e towards double tunelul doors liber. and window. Oh, this is going to be a whole lot better for VP, despite the fact that they're down by a man. They know exactly what's Mamă, coming ce their way. pic a făcut In the Norbert. post plant as well. Ce He faci swings window, picul ăsta, catches a number of Norbert? the OG players looking the wrong way. Modo last left alive and not for much longer. Yikes. Yeah, nicely done. Norbert once again. Mamă, getting ce... some great Mamă, impact ce in pic play. de nu există. A făcut Norbert, mi rău. A pretty basic round in the end there for VP. There's a little bit of presence outside the map and walk the bomb back tunnels. They deal with Mikey, who unfortunately has not lived up to the billing from the amazing first game he had. It's a pretty big fall off, and maybe as we kind of discussed, it might make sense in a way. Ce s-a întâmplat aici? As the OG playbook might not necessarily be all in his brain. Well done from Norby again. Păi eu pierd rândă, vezi? Yeah, Mikey, I mean, it's just rough to shine the spotlight on him. Hey, He gets a single kill throughout the 6-4-4, entirety of that half, and I'm not exactly Bă, oricum sure runda where asta he se plays prea the poate CT să... side Gen, for meciul ăsta se Unity, prea but sunt never mult mai really looked favoriți too Virtus Pro, comfortable. mai I mult think firepower. needed to have a little bit more leeway. I think it was quite a reserved setup on the defensive half from OG, and Mikey's normally a Păi guy da, mă, dar el who's ținea ușile, given mă, el nu trebuia să quite țină a acolo, lot că of el ținea freedom to ușile. make moves and make Gen, plays bă, that he bă, kind of Lorenzo, reads știi care in e the chestia? moment, right? El acolo ținea Yeah, pe there was James. clearly a system he De had ce to sunt set 6 nu into, e coachul? he had Cred a că ăsta e role that was coachul. required of him, and Că it băiatul just ăsta e didn't really coachul. look like it worked out for him. Păi da, mă, dar ăsta, bă, ăsta îl ținea pe, bă, fii atent, care e faza? James era mult mai probabil să țină, gen, să țină undeva tunele decât să țină în geam, știi? El n-avea de ce, Modo n-avea de ce să se uite în geam niciodată, că Modo practic ar trebui să țină polarul, care era James. Și l-a ținut bine că l-a ținut spre tunele ăștia, restul nu înțeleg de ce nu s-a uitat niciunul în geam. Dintre toți jucătorii aproape 20. Că gen, prioritatea lui Modo ca jucător de polar e să dea challenge la polarul adversar, nu e să-i bată pe ăștia cu rifle, știi? Hai, Chit, nu înțeleg ăștia de ce nu s-au uitat în geam. Încă la runda, gen la runda asta ăsta n-ar fi avut niciodată de ce să facă pic în geam, James. Mamă, dar ce bine ai făcut și hub-ul ăsta. Hub-ul ăsta e bine rău făcut. Bravo, mă. Hai, mă, băteți-l pe fit ăsta să nu-și lea runda vieții. Bravo, mă, pic. Getting some ahead of steam, I think, here for OG. Ahead of steam could turn into an absolute way. Yikes! VP just can't connect with any shots. It's as simple as Bravo. that. Yeah, that is Bravo, mă. runda 5. just the number of gunfights being taken across the board there, and they win them all out as well flawlessly. Fantastic work out of this T side to open up their accounts and get the ball rolling in the second half. OG leading by a map right now, looking for that spot in the quarterfinals tomorrow. Ce frunte frumoasă ai, regele meu. Received a very late invite to replace Unpaid. Are making good of that opportunity, really capitalizing on this moment. Mamă, dar ficul ăsta, nu știu, mă, care e problema lui ficul ăsta. Had a very difficult run. Pune camera aia să mor, direct pe frunte. Păi dă ăștia ca băieți de buni care direct spune camera în cap. Bă, mamă, la milimetru ce era să... Mamă, ce tragedie era să se întâmple runda asta. Vai de capul meu. Era aproape... A bătut Fame cu... Oricum 5-7 ăsta e mai bun decât Acau. Stați liniștiți cum au făcut ăștia 5-7 în jocul ăsta e mai bun decât Acau. De 10.000 de ori. Telegraphed by that, and one player to behind the smoke to the left, and one to the right, and one in the middle. Dacă și-au ăștia de la CT 5-5-7-uri, zici că se joacă, ești nebun, zici că se joacă versus full buy. Ăștia de la OG. Like he is. So, I wouldn't call this one anywhere near one just yet. Nu vi se pare, mă, că 5-7 o să-i prea... E mult prea OP? Nu vi se pare chestia asta? Sau doar mie mi se pare că e mult prea OP 5-7 pentru banii pe care îi dai pe el? Gen versus, nu, la pistoale nu, că la pistoale clar. Pe 250 USP-ul Glock sunt cele mai bune. Mă rog, și dualele sunt foarte meta. Dar la buy round...
Păi da, n-are range, dar uite, la fight-uri de-astea, gen la close fight-uri, n-ai cum să-i bați, efectiv, n-ai cum să bagi jucători cu 5-7. Tu dacă ai cap, te bate la 5-7. Nu știu, mi se pare foarte OP. Pentru $500, pentru $500 să dai aproape 2 tapuri ca cu Paunețul. Even despite that health, there should be no risk here, and I think OG would be smart to not go anywhere near on the hunt, honestly. Just let VP stay what they've got, use it in the next round. Mi se pare foarte bună mărăcină să what that is, pistols and a scout. I think he at least manages to remove that scout though, and obviously Electronic. Ai 20 de glonțe, cum adică ai 12? 5-7, nu ce zic. But ai 20 de glonțe be keeping a close eye on it, and he'll realize that's exactly the case. Okay, so OG do pretty well there to get across the line against the 4 spy. Going to make it 6-8. Next round's an anti-eco. They should draw within 1. And because VP are down by a map right now, you know that they're feeling the pressure, especially with elimination looming over their heads. Like you said, coming into this group, VP would have felt like a spot, at least in the play-ins would have been locked in, at the bare minimum. Of course, the competition is still very tough at that point. Nothing guaranteed, right? But if they get eliminated without even seeing the light of da, pe YouTube e full screen, boys. Boys, bă, că sunt 70 de persoane, nu uitați să dați și voi un follow pentru că o să ne uităm la... O să ne uităm și la meciul cu Nexus. O să ne uităm mâine la Nexus, ne uităm la meciurile lui Simple. Mâine are Simple meci la 1, ne uităm și la ăla și suntem live pe YouTube full screen. Ne uităm la toate meciurile importante. În afară de Shanghai Major, pentru că Shanghai Major e de la ora 6 dimineața. I hope they don't. I hope that was just a rumor. But you know there are some. Da, nu știu Emil ce să-i fac. Lasă că acum e mai bine decât era înainte. Nu știu ce să-i fac. Bă, nu, runda asta nu e relevantă. Ăștia spui cu Virtus Pro. Runda următoare e puternică. Să vedem, runda următoare e curioasă. Altceva astăzi, ca Andrei astăzi. Major începe pe 30, din câte știu. Probably just waiting for the major to play out and then see what crops up after that. You know, maybe considering some international teams as well. But he certainly will land on his feet when the time is right. Shanghai începe de pe... Bă, nu găsesc exact. Bă, meciul trecut a jucat bine, acum are bad game aia. Nu mă, nu, uite, Shanghai începe de pe 17. Pe 17 are Navi primul meci, dar pe 30 avem Blast World Finals. Mersi. Mersi, Alex, de follow. Uite, începe de pe 17, m-am greșit eu. Am dat fake info, sorry, boys. Am dat puțin de fake info. Bă, momentan câștigă 1-0 la Hertz, runda asta e importantă, să vedem ce se întâmplă. Mamă, da. Dacă îl prinde aici pe James, mamă, îi face... Bravo, e bine a scăpat. Știe și el că l-a ratat. L-a pierdut simplu. Even though Virtus Pro are down by a map and only leading by a round, Thunderpick still clearly have some faith in them to make this comeback happen, and rightfully so. Around the gap now. What about the gun round for VP? Dar James ăsta nu ratează, e problemă. Pe 30 e blastul, boys, pe 30 e blastul, nu mai jur, am ratat eu, boys, am dat fake info, sorry. N-am fost atent la ce ziceam. They've put some pressure on Electronic, they've forced him back on shot right now, and obviously they're swinging a little bit earlier than expected! And that's exactly what catches out OG. Big Norby stands tall again. Oh my goodness, I mean Norbit's never supposed to get 3 kills from that position, and the timing on the push through the doors was actually very good for OG because it's the same time that Mike and Prison start to pressure up short, so that then forces James to turn his attention away from long and focus up towards short, but that leaves Norbit by himself, who steps out, and that catches OG completely off guard. 3 kills coming through from him all by himself. Nu se aștepta nimeni la așa ceva, a fost bun strat ăsta. Between themselves and OG. Yeah, I think normality in that position is James to hold the angle, take 1 shot, then as they make their way out, Norbert gets 1, perhaps 2, James refaces, maybe gets the 3rd. But I think the last thing you kind of expect is him just to swing a little bit early with the help of that flash from James and get all 3 of them.
Bă, Daniel, nu. Adică există, bă, pe jocul ăsta, ascultați-mă, pe jocul ăsta oricine poate să-și bage cod. Poate să se joace și la major cu cod, deci bagă coduri de alea interne în mouse. Oricine poate să joace cu cod pe jocul ăsta. Pe orice platformă, pe orice joc pe lumea asta. Dacă ziceți că e vreun joc care nu are măcar un mod în care să cituiești, n-aveți dreptate. În orice joc se pot băga codul, doar că ăștia nu au de ce, gen. Ăștia sunt pro player deja, nu au de ce. Aia, pe Tetris, ce ai mă, pe Tetris sunt scripturi, că ai nebunit. Scripturi de auto-rotate, de toate prostiile, ce. Până și pe Pokémon, pe jocurile de Nintendo DS. Pe jocurile de Nintendo DS aveai coduri, ca când te jucai, când te luptai versus Pokémonii al cuiva, să ai crit chance-ul mai mare, să-ți mărești crit chance-ul de la 10% să-l mărești la 100%, gen să dai în fiecare undă în care tu ataci, să dai crit și crituri dublu damage. Mai să stricat atât. Mă, dar uite cât loc are ăsta în casă. Voi vedeți ăsta cum are calculatorul? A, da, Cosmine, știi, mă, dar... Păi da, mă, Cosmine, dar contează și cum pui clipurile astea, că pe gen... E mult mai recognizable electronic. Gen, mult mai multă lume recunoaște pe electronic decât să recunoască pe restul de la Virtus Pro. Joacă prea pe comunitar. Că să se joacă de acasă, asta e stage-ul ăsta. Primele 4 echipe care termină în turneu să se joacă la... Yeah, I am really looking forward to the rematches that we have lined up today. Of course, this is one of them. Then I'm kind of expecting the next two to go the opposite way than they did when the teams played against each other earlier on in the competition. I've predicted Imperial to beat NIP. Oh, that was so tough to lock in, Trav. So tough to go against my boy, missed him. Love you guys. Right by Jaxi. Era bine. I think Imperial have looked very good, and I was impressed by the way that they beat Legacy out as well. And they probably should have beaten NIP as well. So I'm backing Imperial to get the job done there at the second attempt, and I think M80, well, I mean, we just never really saw them get going against Bestia in that previous time they played against each other, so, yeah, keen to see what that game's going to look like. Ăștia de la OG, de ce nu? Că e technical, măi, e technical. N-ai voie să vorbești în technical, da, au pierdut deja Falcons. Fair enough, Trav. That's understandable. Modo e român, Modo, uite. Ăsta e român. Că n-ai voie să vorbești în technical. Stânga jos, băi, stânga jos. Mersi, Daniel, de trandafir, let's go! Asta zic, băi, spui, dacă donează fiecare 10 trandafiri, intrăm în top 100. Nu cred că intrăm în top 100, dar așa ca idee. Nu, cred că nu mai primim top 100, e bun, atunci a fost altceva la săptămâna. Mersi, doctore. Mersi, Daniel. Vă pup, băi, mersi de donații. A bit of a habit with Modo where, I mean, it's pretty standard for an AWPer when you post on an angle, you get smoked off, you wait a second and you fire off the timing shot, but can't be too predictable with that because then Virtus Pro know every single time they smoke off an angle, they just wait a second, they hear the shot and then they're able to cross. Sometimes you don't even want to fire off that shot as the AWPer because that obviously then gives away your position, right? So you give the information away. So either he's got to wait like an extra second and a half than he normally does, or not fire the shot at all, just to try and keep it fresh. Stânga jos. Bit of a different setup in this round for VP. We actually got 3 toward B early on. It was only James on car, and Norbert, of course, worrying about Long. Once again, those two teaming up for the A site defense, but this is, I think, going to be really hard for James to get out of this at all. This is not a good setup for the play that OG are about to put in practice. James does well to get one and fall away, and you know what, he's even got 2. Ow. James' performance might just save this setup for VP. Yeah, wonderful multi-kill coming through from him, and the fact that he stays alive. Bravo, Modo. More impressive. Eventually, he will get cut down by Modo. No. That's the frag coming through from the Romanian AWPer, but that's going to be it from him here in the round. Buzz and Crizzen have to combine to try and make an unlikely post-bomb work in their team's favor. Buzz on top of the box gets an elevated view, and he'll take Norbert down, but Crizzen's just out in the open right now. He's waiting for that incendiary to end so he can tuck himself back in towards Gandalf. Surely he would have been spotted.
Bă, l-a văzut? There's kits on all three of these remaining players. No more Da, l-au văzut. utility though for Virtus Pro to try and force these players Bravo. out of position. Nobody's sticking the defuse just yet either. Crizzen and Buzz combined, just picking contact Bravo. with one another. Still there's nobody on this defuse. Virtus Pro trying to force Bravo. these gunfights. They need to get Bravo, these mă! gunfights. Unfortunately, even Bravo, though mă! they get all the kills, there's no time for the Bravo, mă! Bravo, bravo, bravo! I feel like that happens Mamă! a lot with professional teams. Mamă, You know, I aduceți mean, I aspar understand there's a lot of cardin! communication, there's a lot of things going down. They need to Aduceți figure aspar out all the cardin, technical băieți! call of when to go. But another Woo! instance of a CT side doing it just too late. Simple as that. Ce-am mă, l-a pus Modo pe spate pe Jim, asta zic. Aduceți aspar cardinul, băieți! It's the tier 1 teams who tend to take a lot more time and be a lot more methodical in those approaches. Mă, Sebi, ce trebuie să rege acolo? Ce asta? 500 monede de la Sebi, let's go! Te pup, rege, te pup! Hai mă, ritmul ăsta, dacă mai donează câțiva băieți de-astea, cred că luăm și tricou cu OG. Da, joacă de acasă. Te pup, Sebi, mersi mult, mersi de 500 de monede. Asta zi, mă, asta zic, asta zic. Kind of felt throughout the whole of this that VP have pretty much Silviu, kept the follow. OG at arm's length, and now I'm afraid. Asta zic, bă, Sebi, ești campion, bro, te pup. Mersi mult de donații. It's about to Ne-a be spart, mă, 9-all Sebi, if, 700 de monede așa pe can't dreapta. cover this. And 700 de once monede again, lejer. Able to look at the minimap, yeah, just where you're going, right? VP have gambled incorrectly. I mean, I don't even know how Fiku gets that kill on Jame, because Jame was posted catwalk just looking in towards top mid. Fiku must have just wide swung him, destroyed him. Mersi mult de donații, You bro. made a point in the previous map that what we've seen from Fiku is probably the best level we've ever seen from him in an OG jersey, and he's absolutely delivered here on Dust 2 as well. Really living up to the point Bă, that ăștia he dau made. save, ăștia n-au ce să mai facă. 5v4, VP have no option Mă, but to joacă just bine bunk it ăștia, down, mă, try and se call it joacă, a day. joacă bine OG, chiar joacă bine. Game is in and amongst the thick of it things right now, so and Și că e in the thick of it. Eventually, he will try and inflict death by 1,000 paper cuts, forces Fame to swing, collects the kill, and this is going to be a 9-all scoreline. Starts to get very scary very quickly for Virtus. Let's go, OG! Spooky Trav with it being Halloween season. 13-10. True. 13-10 pentru OG. What do you think would be the? What would Mamă, you think would be Chris, the nu l-am best oprit și oricum Counter-Strike mor rege. win cost? N-am murit, lol. Oh man, that's a good question. Da, mă, joacă bine, mă, dă, ești nebun. Bă, gen, că se mai întâmplă, mai pierde un duel versus rifle la Alec, aia e că el are polar, știi ce zic? El are polar, adică că se mai pierde cât un duel, asta este, știți? Da... You got one? Nu. I thought of one which is a little bit Pe cheeky, Jim l-a bătut but, până acum. Go on. yeah, I mean, I probably shouldn't say it. Pe Jim l-a bătut. Balling the entire chat right now. I was going to say blame F on an eco, but Okay, there we go. Mamă, dar ce save au dat și ăștia au bani. I still feel rude though. Blame F if you listen to this. I'm sorry. Yeah, Trav, he knows who you are, of course. We jest, of course. I'll have to think with that about that one. I'll sit on that one a little bit. Bă, dar unde dracu a tras ăsta? Salut, Polare, salut. Alright, well, an opening kill has come through for Virtus Pro. Bă, dar unde a tras ăsta electronic, ați văzut? Lose this, then we start to get seriously concerned about them on the map at large. Mikey, just gonna slow walk into the angle there. That is the free frag of Electronic's life, and Mikey's tough times on the map continue. Mamă, ce a tras? Ce a tras? S-a văzut pe ecran, Alex. Oh, it's all just falling into place here. Yeah, every single angle, and they are kind of going one by one. It looks bad for OG, but also, of course, Mai băi they niște lost the boți. opening pick to Electronic. It was Bă, eu în seara aia am zis lui They ăsta, had to recover, they had to dar go m-a aggressive bătut somewhere to Jaws get la them cap, hai să ne jucăm, hai să ne jucăm, hai să ne jucăm, hai să ne jucăm. Și eu nu vreau să mă joc în seria, că n-a venit niciun chef să mă joc. On Dust 2 against OG. Na. Historically, Electronic, very good Dust 2 player, and he showed Mamă, it ce a again. tras electronic, That's a bă. good point. Bă, a luat Absolutely delivering opening-ul the ăla goods bun right rău now. de tot electronic. Exactly as Bă, we eu n-am, tried bă, for Polar, eu Virtus n-am Pro avut as niciun well, chef trying to seara aia, grind dar their dacă a way zis through Polar, a this zis game, că take us sunteți to acolo Anubis, pe get the ăsta, job a done zis there, spots in the quarters is Jaws what că awaits sunteți the acolo. winner of the Na. series. Da, mă, să ne jucăm, hai să ne jucăm, hai să ne jucăm. Eu ziceam, n-am chef, hai să ne jucăm, hai să ne jucăm, hai să ne jucăm. Meciul ăla F3 să le joc, ești bun. Era mort. 10-9, Virtus Pro regain the lead here. Bă, au luat lead-ul înapoi, dar... Business end of the map.
Dacă pierd o rundă, e rapid. OG have built up a little bit of money. Dacă pierd o rundă, e rapid. Modo saving the AWP, Hey, saving ești the nebun. AK will allow a little bit of extra space on this one. Unlucky. But of course, I think now with VP taking a little bit of damage to Jame in that round. Boys, nu uitați pentru cine vrea să, pentru cine donează pe live-ul ăsta, să știți că în descriere avem link-ul de la cum se numește, de la Type Stream, că amărăciunea asta de TikTok ia 10.000 de euro, îi trage pe dreapta. Mersi Maco de helmet. TikTok-ul ia 75% din toți banii pe care îi primim. Voi dacă băgați voi dacă băgați 50 de lei să-mi trimiteți 1000 de monede, mie îmi dă 25 de lei din ei. Ceea ce e destul de circ. Mi se pare ia cam mult TikTok-ul ăsta. Sincer să fiu cu voi. Da, nu știu, mă, nu știu ce cu taxele astea la TikTok, mi se pare insane chestia asta. Ok, înțeleg că se poate, gen... Nu, din 1000 de monede, nu, din 1000 de monede dam 25 lei din 1000 de monede. Din 1000 de monede. Nu știu cât vin 1000 de monede, dar din 1000 de monede sunt 25 de lei. Gen, 25 de lei fix. Ceea ce e destul de garbage, sincer. A decent answer actually from a friend in Twitch chat to our Halloween costume dilemma. Working anti-cheat as a costume would be scary. How about that? Dress up like that though. Cosmine, habar n-am, eu nu fac de-alea. Nu fac de-alea. Eu nu fac de-alea, bro, eu aici facem doar gaming. Aici doar ne uităm. Ne uităm la meciuri, ne jucăm counter, nu facem doar gaming, eu nu fac de-alea. Nu fac meciuri de-alea. De-alea cu donații nu fac așa ceva. Oh man, yeah, I don't know, man. There's got to be some good answers out there. Trebuie să ne apucăm și noi, mă, să facem de-alea, ești nebun, să mă arunc prin gunoi, să mă arunc prin cap. Ne apucăm și noi. Facem de-alea, ne aruncăm în gunoi cu tricou de la Navi. There's the special agent Ava, I think her name is, and then for men, of course, there's all those agents with the funny face masks and, you know, what's that other one called? Like Sir Bloody Daryl or whatever that agent is called. Like that's a pretty cool one. The one with the condom on his head would be the best one, I reckon. Condom head is very common, yes, at big events, that's for sure. All you need is a pair of tights for that one. Very easy. But yeah, we've got Norbert back, by the way. I can assure you he is here. Facem de-alea, ne aruncăm prin gunoi. Welcome back, lad. Mâncăm viermi. Bă, îmi tot apar de boys, deci mi-apar de câteva zile niște de-ăștia, mă, niște bangladesheni, de-ăștia, nu știu cine ai bă să... De mănâncă viermi, bă. Îmi apare unii de mănâncă viermi, firață-i. De mănâncă viermi de-aia de cocos, de-aia mari, albi, știți de care zic, sunt niște viermi așa. Bă, și mănâncă ăia, vomită pe live, mă rog, se dau la o parte pe cameră să nu ia bani, vomită, se schimbă între ei. E unul, mă, de face, are, nu știu, are Worm King, ceva de genul la nume, o bunătate, îți dai astea mă rege. Bun, rău de tot. Și face ăla, băi, așa e gen, e NPC rău de tot, omul face. Are you real, my friend? Yes, I'm real, I'm very strong. Bă, dar nu zic, mă, că m-a prins, că m-am uitat într-o seară la ăla jumătate de oră, am înnebunit, mai aveam puțin, îi donam. Voiam să-i donez să mănânce viermi, dar după aia am zis nu, că nu se poate așa ceva. Dar e ăla, mă, de face... Mă, dale, oh, I'm very strong, bro, I'm very strong boy. Maco, le iei pe toate pe YouTube, exact, în mare parte folosesc Logitech. În mare parte Logitech. Le iei pe toate pe YouTube în descriere, Maco. Dacă vrei să le iei pe toate cum le am eu. Le recomand pe toate, sunt foarte bune. A revenit Norbert. That was Norbert's internet having a bit of a mishap for a few minutes. And hopefully that hasn't spoiled VP's momentum because they're only ahead in this one. They're still, you know, arguably on the brink of elimination. Păi da, mă, e pe ăla, ești tu dreptate aici. O, mă, face numai, are you real, my friend? Yes, I'm very strong. I eat worm. Așa face ăla, ești bun. It's been 4 versus 5 to be completely fair so far, and OG are still within a round. So if Mikey could come alive here, Lăsați-mă, mă, that might be the difference maker.
decent. Oh, maybe not, actually. This was shifted away. Yeah, only a bit of chip damage on Mikey. Guilty will be swapped over. Mikey will definitely be disappointed with himself after how good he was in that opening map. How impactful he was to get OG over the line. Bă, bun presul ăsta pe B. Dar trebuie să se arate bazul ultimul, trebuie să bată ăștia primii de prin, nu știu, trebuie să-l bată pe unul. Bravo. Bravo, mă, și acum vine ăsta, nice. Bun repop. Bă, Regalez, n-am nici cea mai vagă idee. N-am nici cea mai vagă idee, Regalez. Yeah, that was a really well worked run. Nici cea mai vagă like you idee. say, bottle that and remember exactly how it worked out, because that's something they'd like to run back. I mean, I will say the setup from Virtus Pro certainly did lend itself to a mid-split into the B-bomb side for OG, which certainly did help out. Normally the most difficult part about that B-split is that if there's a player in CT, he can use nades to clear out the smoke, and then it's really difficult to actually get up the ramp into B, but Virtus Pro didn't have that luxury. Both players was hard committed to the bomb site, and even though Fame gets the first frag, there's still so much to try and deal with after that. A lot of pressure coming through from ramp, which made it a lot easier for Buzz to take out the doors. Norman looking to try and stop them from making it out of the tunnels, and Modo will survive the bomb explosion. At least there's a lot of damage inflicted here for VP, but the scoreline's been leveled out once again. Slăbut lui Stan 4 cu 14. Bă, nu mai faceți cyberbully-ul. Bă, și cu lui Stan seamănă puțin, dar mai mult, bă, mai mult cu Sandu Ciorbă, mă, CP. Mai mult cu Sandu Ciorbă. Dar nu mai faceți bully că meciul trecut chiar a tras cu aia bad map, știi? Da, nu joacă rău. Mai e și stand-in, cu aia. Are dreptate, Regalez, n-am știut că el era stand-in-ul. Mă rog. De la faptul că are tricoul diferit aș fi putut să-mi dau seama, dar... Aia e. Dar vedeți că n-aș, mă, harta trecută mai chinești că rău. Game absolutely in the balance right now. Going the distance. What a contest between these two teams. And again, it's a Ai mă, zici că-i Sandu Ciorbă din poza asta. setup here from Virtus Pro without anybody in towards CT. As I say that though, Jame will take up his position in CT. Bă, runda asta e importantă, da. E importantă pentru OG, pentru VP, poți să forțeze runda viitoare. Mamă, uite popul ăsta cum e. Mamă, mamă ce bine l-a prins. Excepțională rundă. Bă, dar unde se uită observatorul? Unde se uită observatorul ăsta? De ce mi se uită pe electronic pe asta? De nu se întâmplă nimic cu el. De ce nu mi-arată pe ăștia când se bat? Mi-l dă să mă uit pe electronic. Eu mă uit pe electronic. Dă salvează pasa, eu mă uit pe electronic. N-am văzut nimic de runda asta iar. Acum uită-te pe electronic până la final, că face exit fraguri. Bă, ce casting prost au băieții, ce... Nu casting, doamne, ce observator prost au ăștia. Retaking. Scare a VP fan today. Yeah, but how on earth would you get that into a costume? How would you make that like? De ce nu văd unde se întâmplă fragurile? Leave that to Twitch chat for some ideas. Oh, VP, they're going to empty their pockets here. Means they're getting all 3 rifles very. Da, uite, frumos, ne arată așa, ne arată harta frumos, da, da, da. Au pus banii de camere la observator, le-au pus aici să ne arate harta. They're actually on the edge of elimination. Like it, I'm just going to reiterate before we get to the very end of this map. OG took map 1 well. Of course, they beat VP in the original game before. This is a decider match. Loser eliminated, winner through to the play-ins tomorrow. Dacă câștigă OG runda asta, e incredibil de huge runda asta. E incredibil de importantă runda asta. Nice watch of an in-person event in Berlin. And stunningly, shockingly, VP might not be there. And even if they win this series, then there's still another match that they have to play to secure their spot. Everything on the line right now. They have got their numbers over on the correct side of the map. Oh my goodness. Păi da, mă, Maria. Da, știi care e diferența, Rege? Că și așa nu e... Da, Rege, dar știi care e diferența? Noi nu facem bani din aceste live-uri, doar cine donează atât. Nenorocitule. It's actually amazing. Every single time VP seem like they're struggling for rounds, struggling for a way back into the game, it always seems to be Norbert just wrestling them from a pit. Bă, ce prost e ăsta, dar ce prost, ce dobitoc e ăsta de comentat.
Că bă, deci cred că ăsta a fost... Cred că Maria ăsta de a lăsat comentariu e cel mai prost om pe care l-am văzut vreodată pe live-urile mele. Dar cel mai prost dintre toți. Noi suntem aici, ne uităm la EP și ne facem watch party. Oricum nu face nimeni live-uri. La meciurile astea nu face nimeni live-uri la post români. Eu încerc să fac live-uri mereu, să fac la 90% dintre meciurile în care se joacă români. Still here, but he only finds one. 3v2 for OG out of nowhere. They've got information on one of these players. Nice. They've traded him out comfortably. FICU Aia mă, ultima rundă, mă. deals with fame. Acum cu ultima rundă, rapid. 1 versus 3. Noise is being heard. He's gonna have to jump past this molly. But of course, Mikey will know exactly what's going on. They're gonna duel him straight up, which obviously... Da, știu, dar eu le bag pe dreapta, după aia le pun pe offline. Da, noi suntem aici, ne uităm la ele, mă. Fall apart on that mid pinch. Ne uităm la meci, după aia le-am pus pe... Ăsta, le-am ascuns și ele au fost. Noi suntem aici, facem watch party-uri de 2-3 săptămâni, n-am avut nicio problemă, oricum nu facem niciun ban pe ele. Da, eu n-am canalul monetizat, că n-am watch time-ul. Fight fire with fire, but it doesn't work out for them. The numbers are there for OG, and you can see how Flip feels right now. Da, mă, Sedane, dar mai lasă-mă, mă, Sedane, că și așa eu nu fac bani din chestia asta, gen. Mai donează băieții pe aici și atât, asta ăștia sunt singurii bani. Bă, nu, pe TikTok n-am nicio treabă. Dar pe YouTube după aia le ascund, gen. Gen, pun live-urile pe privat și mai au highlight-uri din ele, le postez pe YouTube și după aia n-are nicio treabă, că după aia gen postez highlight-uri, nu postez cine știe ce. Asta asta zic și eu, nu știu, gen chestia asta cu drepturile la mine, bă, având în vedere că nu fac bani, eu aș cumpăra drepturile, dar nu merită, gen. Nu e worth it, știi? Dacă eu nu fac banii ca să susțin drepturile astea, știi? Nu merită să rău și ne uităm așa. Da, că mi-au strike ca e. Noi măcar ne uităm, eu sunt mulțumit că suntem aici mulți și ne uităm la meci. And they're going to keep it bog standard here coming into this next round. KISS, keep it simple, stupid. Ai încercat și tu? They look to kiss VP. Păi da, oricum la tine se dane mai mult de tine. Ai 10.000-20.000 de follower cât ai pe YouTube. Tu ai mai mulți decât mine. Suntem 1.500 pe YouTube. Nice. He finds one. It's a good flash to set him up, but BenQ trades it. There are two players, make that now 3 in position. OG have utility to use. They've got to use it. They can't just go across the angles completely dry, but even with that smoke up, Flit's able to find Prison. There's a double flank coming in from VP, and that is something that OG might not expect. It's a good variation from the CT side that they might not be expecting whatsoever. And there goes Modo, it's FICU. He stepped up it amazingly. Am ratat puțin runda, but not on this 1 versus 3. Fame will find it, and we have extra rounds on Dust 2. Și dacă mi-au șterg live-urile ce e așa, da. Was a pretty decent attempt from him, just trying to keep it simple. Everybody going out through long onto the A bomb site. That kill through the smoke from Flit was oricum cine vine cel mai mult la mine pe live, vin să ne uităm împreună la meci, nu vin să te uite la mine că sunt ei jucători de level 10 care fac live. Păi da, Dan, dar pe TikTok nici nu rămân salvat. Asta e diferența. Pe TikTok nu se salvează. Pe TikTok, dacă te uiți la mine, pe ăsta pe cont, o să vezi că nu... O să vezi că nu... N-ai Hyperx TV? Asta zic. Gen, nu am sponsorii de la astea, pe toate clipurile mele cu highlight-uri mereu sunt tăiate, știi, sponsor de la ei sau orice chestie de asta de cop, nu știu, dar ar putea să fie hardcore. Ce? Dacă pe TikTok nu răbă? Oricum, oricum nu las live-urile pe YouTube, că nu se mai uită nimeni de o oră la ele, știi? Mamă, îi prinde ăsta, îi prinde flit pe la spate, iar. Mamă, i-a prins timing-ul, Mike, ăștia n-au nicio idee. Nu. A prins timing pe mid, mă, n-au nicio idee că aici moare Modo degeaba. Nu. Hai, Modo, întoarce-te, simte-l pe ăsta. E bine, bravo. Ce timing a prins ăsta, degeaba a prins timing-ul. România, Marco, România. And FICU's 2K entry, putting up to 26 for the game.
Now, Fame has got multiple HEs still in spawn, but I don't think he's going to try and use Bravo. them, and he can't even get anywhere near the site because of Krisen's position. Takes it comfortably, and OG keep on going on overtime. Doamne, am făcut și poză, mi se pare prea amuzant comentariul ăsta. Ai dat plăcere porcurile, nenorocitule. Deci zici că lui ăsta, dacă a comentat pe YouTube, zici că am luat pâinea de la gură că fac eu live. Maybe you couldn't see as much as we thought he did. Changes a lot of the round. Yeah, certainly did make it a lot more doable for OG. Mi se pare prea Finding so much amuzant. success with those opening Hello kills. România, hello Marco, hello. Când joacă Navi, pe 30 joacă la 6-7 dimineața, nu se face live. Either way, look at the change of pace from OG. We didn't see this once throughout the entirety of the regulation, and maybe with good reason. Fame, what a way to lock down this B-bomb site. I guess they're like, you know what, fair enough, we've got the Ui, opening ce round s-a of întâmplat T-Cell aici? overtime. Let's do something a little bit wacky now. Bă, ascultați-mă, nu trolați mă străinii pe chat, că dacă le place să se uite aici, nu-i mai trolați mă pe străini, că am văzut că te face chestia asta foarte des, nu-i mai trolați mă pe străini. Lăsați-mă să se uite și ei. I will still say, I really like the calling coming through in the rounds here. Ce Andrei cel mai românesc nume. When you get into overtime, you got to try and change things up slightly, or maybe even drastically. Eu trebuie pe vibrația zilei ce să o pune pe gagica mea pe Olix. Dă mesaj pe Insta rege să-mi trimiți și mie anunțul, că o pun pe măta aia curvă pe Publi 24, că deja ei mi-au copyright strike pe Publi 24, că pun pe măta aia curvă și mor. Yikes! I think that he surely would have been moving forward still. I'm pretty sure he just crashed. Pare rău băieți, am avut un mic moment de slăbiciune. Am avut un mic moment de slăbiciune pentru vibrația zilei de pe chat. Să mă jure pe mine, ești nebun, să mă jure pe mine și așa nu mă afectează. Pare rău băieți, am avut o ieșire. Se joacă până la 16, până la 16, se joacă în first overtime. Put that behind you and focus up on the task at hand. Bă, uite-l porfanul ăsta cu contul de I still really like the calling coming through from Krisen right now here in overtime. Bă, băieți, o să mă pun o secundă mut pe... Așa, m-am pus o secundă mut pe TikTok, îmi pare rău pentru băieții de pe YouTube, am auzit că este poze premium cu Bianca și Penel. În porneață, ca măta aia moartă de cancer, Andrei, ca măta aia, dar a murit ieri. Dar a murit ieri măta, de-i faci parastase. Ești mă morții, mă, tișe, rămițe, mă, luați-și morții, pulă, să ți-o desfăr. Deci face 200 de conturi fix, după aia lasă comentarii de pe ele. Ești mă morții, mă, de lăchete puțin. Salutări TikTok, am revenit! Te mai învești pe pereți, nu, Thompson? Sunt de mult, cine vine pe aici? And once again, it's a different setup for VP. Now that rush B hasn't worked at all, they're thinking, they go toward B again? Surely not, right? So they've left Fame there with one rotator in Flit. For now. OG taking their time, Trav. It looks like they're going to go back to their good old faithful here. Iată, mă, nu mi-a dat atenție de asta. Sorry, boys. Sorry, boys, de ieșirea nervoasă. Trebuia să-i zic și ce am pus. Nu mi-a dat atenție de cercetul ăsta. And we know how good Fame has been on that B-bomb site as well, so OG gonna have a tough time of it. It's gonna be Krisen left by himself. We've seen this exact strategy in regulation and it worked out for them, but bă, gonna get a frag free on James this time. Mamă, ce hold are Fame ăsta. Mamă, ce a tras. Mamă, ce frumos a tras Fame. Dacă îl bate ficul pe ăsta, nu. Bă, eram... Bă, ce gamble a pierdut, se uită în dreapta, în stânga, bă, unlucky. Krisen ăsta, dacă închide... Mă rog, dacă închide half-ul ăsta, de avantaj. Of course, there will be quick flanks to worry about, but now Krisen's been knocked out, and James will finish it off. But once again, it's Fame toward B. A triple kill on the first rush, and a later B play comes through. He's ready for that one as well. An amazing quad kill to get VP to edge in front. He's really come alive here in overtime. That B-bomb site is not taking any visitors at the moment. I mean, they've barely been able to get out of tunnels into the site itself. Again and again, Mania just shutting them down.
And that will be Virtus Pro taking a lead into the second half. And remember, in regulation, both teams only managed 5 rounds on their CT side. So that should give Virtus Pro an edge here. Electronic is out long. Looks like OG wants to fight for this. Right clicks flash. Oh, maybe they're not going to. This is a bit awkward for OG right now. Finally, the second flash will come through, and they will at least swing it with 2. They know they've got Electronic pinned behind blue box. It looks awkward. If Electronic gets away from this, I'll be very surprised. He gets out with 1 point of health. Can you believe it? Oh my goodness. Sneeze on him and he's dead. Tickle him. Yeah, exactly. Bă, e riflit ăsta băgat aici în dreapta, dar Electronic very lucky. dacă dau ăștia smoke mid-ul, de fapt, nu. Mikey seems to know that Flit's in the corner. He's just gonna go. Bravo, mă, Mikey! Ce creier are și ăsta în cap! E bun, mă, și Mikey ăsta, mă, chiar e bun. E bun, mă, e bun, Mikey, bravo. Bun check-ul ăsta. OG can't afford for VP to get up to 15 here, Trav. Yeah, it's pretty much a 5v3.5 now as well. Modo, set up, playing back plat, headshot angle. Vezi că i-au citit excepțional. I-au citit excepțional pe ăștia, a pus să se lege runda. Că-s 3 băieți la B direct. I-a citit excepțional. Bravo. Bravo, mă! A murit și ăsta cu nade-ul. Hai, mă, Modo, mai bate o dată pe Jamie. A venit ăsta, dar nu știți că mid-ul liber. A salvat. And also not overfacing, by the way, which was important from Modo as well. After he gets that nade kill, he doesn't just step out immediately afterwards. He's still got the discipline to just stay tucked in. So there's a very good chance that James could be posted on the angle. OG will level it back up once again, 14-all. So tough to split these two teams. I feel like neither team has more than like a 2-round lead. It's been really back and forth between them. Yeah. Who's going to come alive here in overtime? We saw Fame doing it in the first half. Who can split these two teams? Who will be the difference maker? Deci că joacă românul la OG. Well, if Mikey's had a quiet game, him stepping up could be the main factor. That was so important, by the way. Like, Fame's entry on Buzz there was insane, and I thought he might be able to do more work on B as a T rather than a CT this time. But Modo switched around. If Modo dies, that round could very much still be in question. We're back even at 14-all again. Being paid by the round meme continues. They just missed ML15 trap. I don't think we've actually had many overtimes in the past few group stage games. Pretty sure you and I haven't had one just yet. I don't think so, actually, no. Can you mention it? Okay, well, let's see how Virtus Pro hold their nerve. Again, it's a very static CT side here from OG. Big contrast from we saw out of Virtus Pro on their defensive half. More happy to just take up these default positions and post on angles. Bă, dar îi trage bine pe ăștia de pe site-uri, mă, Virtus Pro chiar le cară super bine. Chiar le cară super bine ăștia de la Virtus Pro. Îi trage foarte mult de pe hartă, de pe site-uri, îi face să răpească. Bă, da, mă, da, Adrian. Bă, nu s-a atât de gata de backline și ăștia, ar trebui să bată Modo mulți rău aici. Trebuie să bată mulți rău Modo. Nu, mă! Nu să moară. Bravo, mă! Hai, mă, 1v1 cu Efro. Mamă, ce a tras electronic. Ce a tras electronic la spart. Dar știu pe ăsta că vine de nou, știu pe ăsta singur pe site. Bravo, mă! It's now Flick coming through tunnels. It's very obvious where he's coming from, and Fiku is now here to help. Both kits available. Full XP on Fiku. That will force Flick into the open, and even though Electronic gets some great excepțional, bă, excepțional rundă. Excepțional rundă. He was alone planting the bomb. Made them rise up. Yeah, brilliant decision making there from Crizzen to just steamroll straight into that B bomb site after he spots Split out in middle. He doesn't even take a moment to consider the situation. No hesitation at all. He just runs that. S-au mișcat pe ea mulți, mă, s-au ratat puțin fragurile acolo, dar n-are nimic, dar și electronic ce pic a făcut. Putea să fie donk în colțul ăla, cum a făcut electronic, pic a făcut câștigat versus oricine pe lumea asta. Ce ai, mă, trebuia... Putea să fie oricine acolo, bătea electronic, a făcut un pic excepțional. Ce facem, unde se bagă după ei? We didn't see this once throughout any of the rounds on their CT side, regulation or overtime.
Mikey's he's pushing up as well, but it does feel a bit hesitant, slightly no man's landy, because Fame is waiting as well. Be a flash over the top. It doesn't affect him, but he still gets clean entry. Fame with another big kill. Now, looking like I might even want to try and fight for it even more. No, that's unfortunate. It's a jiggle where Modo easily got the kill. Will he be allowed to get away? Only just. James has missed the all-important shot. So OG is still walking in this round. Oh, does Crizzen want to try and fight for more here, man? OG have come into this round with a huge amount of confidence, looking to try and put VP away, and Crizzen finds a really good timing on the peak there as Flit drops off of the ledge. 4v4, Virtus Pro backs firmly against the wall on the brink of being crushed here by OG, and that would see their elimination from the competition. Mid to B would work out perfectly here. Only Buzz on that B bomb site. No easy rotations for them either. Fiku's going to try and come through long, and he's bested Jame. That's a huge kill in the grand scheme of things. And that could create some space here for Crizzen as well. Bomb on Norbit's back will get dropped in the double doors. Electronic and Fame now have to save the day. Big kill back out of Fame. Turns 180 degrees to dispatch of Fiku. And Crizzen has cratered. What? M-a murit în moliul lui ăsta sau și-a danit singur, a făcut ceva. Calm in the midst of the madness. A făcut ceva ăsta, dar a murit criza ăla singur. Nu, mă, nu e bine. Îi știi pe amândoi, Buz. Hai, Buzz, îi știi pe amândoi. Buz. Bravo, mă! Bravo, mă, bravo, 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 bravo. And they've done it when it matters the Băi, most. nu se poate. Getting an upstage in the group stage is cool and all, but when you do it to qualify for the quarterfinals, as the underdogs, we got a very fight into the competition. Te pup, abe, te pup. Nu, mă, nu, am fost aici puțin, nu prea am fost atent acum spre final. Nu prea am fost atent în ultimele 2-3 runde. Mersi, Silviu, de donații. Mai joacă cineva azi? Bă, azi nu cred că mai avem meci la care să ne uităm, sincer. Nu mai e niciun meci la care să ne uităm. Mersi, Silviu, de trandafir, te pup, rege. Mulțumesc de donațiile de pe live-ul ăsta, băi. Vă pup. Wow. But yeah, in overtime they managed to get it over the line. Îți dor de mine, bine ai revenit. Fiku deserves to be celebrated here because he was unreal. That push through long in that final round. S-a jucat bine, mă, s-a jucat. Like that. Bă, au jucat bine, mă. Chiar au jucat bine. Nu așteptam, sincer, cream că ne ducem panceni. Mersi, Silviu, de trandafir. Cream că ne ducem panceni, sincer. Well, Fiku, empty your pockets and Jame will fall out. How many times did he actually best Jame? I don't know if we're able to pull the kill matrix up just yet. I think that only comes later on when the game's actually finished, but I'm pretty sure that Fiku just completely demolished Jame, especially on Dust 2. He had Jame's number. Think about how many times he just wide swung top middle and demolished the AWPer, and that was a highly impactful frag. Yeah, and it's thoroughly deserved for OG. Their praises deserve to be sung. Maybe they truly are VP's voting team. VP are going home, or back to bed, as it so will be. And OG have a chance to make it through to the main event for the Thunderpick World Championship. Nu mai zic nimic, Silviu, la următorul, data viitoare. Băi, am vrut să-ți dau atunci polar, dar nu l-ai vrut, că nu mai aveam. Eu am vrut să-ți dau atunci polarul, că stai că mi-am gândit acum, am vrut să-ți dau polarul atunci. Dar ai zis că ai. Ia, mă. Să vedem, deci avem... Nu. I mean, we've just been proven wrong. I mean, I'm sure a lot of the... Bă, nu prea avem la ce să ne uităm. Is also been proven wrong to have this result happen not once. Măi, nu o să ne uităm la Eternal Fire cu Falcons. Insane twice. I mean, just the fashion in which they were able to do it. Păi dacă am făcut 10.000 de followers și nu știam eu. I think a map that I think VP have shown some good promise on in iterations past. Bă, mâine la 1:30 vedem dacă facem, dacă nu facem mâine la 1:30 o să avem la ora... La ora 16 Nexus cu Johnny Speed. And VP just ran into avem meci cu Nexus, am făcut deja graficile, clipurile tot. Cam ăsta e live. Cam ăsta e live pe ziua de azi, boys. Păi ăla zice că giveaway cuțitele. Bă, bune, bravo Silviu, bravo. Bă, băieți, vă mulțumesc că ați fost aici pe live-ul ăsta, pe watch party-ul ăsta. Au fost 123 de oameni pic. Bă, chiar s-a jucat frumos, chiar au jucat frumos ăștia de la OG. Și da,
Cam asta a fost live-ul pe ziua de azi. Vă mulțumesc că v-ați uitat, vă mulțumesc că ați fost aici, vă mulțumesc de donații, follow-uri, tap-tap-uri de toate, vă pup și mâine să vedem cum mă trezesc. Dacă mă trezesc la 13:30 facem live la asta, la cum îi zice? Facem live și la Falcons. Dacă nu mă trezesc, la ora 4 avem Nexus. Nexus cu Johnny Spitz, tot așa meci de eliminare la... Repostați băieți. Ce au povești interesante? Asta e prima oară când îl văd pe povești interesante, că las aici comentarii, eu te pup, bro. Și da, cam asta a fost live. Ce Falcon s-a pierdut. Da. Ăsta a fost live-ul. Prima oară o să we are pulling the plug on YouTube. Vă mulțumesc că ați fost pe YouTube, 18 like-uri, asta zic. Mersi de follow, povești. Hai, ceau YouTube.